onora d'assistenza, la ore de zi, la noi astăzi. Discuția tezei cu doctorul științe politice, domnul Vasile Ginache Andrei, dar înainte de asta vreau să aduc la cunoștință decizia în aceea. Decizia Consiliului de Conducere al Agenției Naționale de Asigurare a Calității în Educație și Cercetare, numărul 2, din 29 septembrie 2023, cu privire la formarea Consiliilor Științifici Specializate, cum sunt mai multe Consilii Specializate, pentru susținerea tezelor de doctor. Decizie. Se aprobă formarea Consiliului Științific Specializat ad hoc pentru susținerea tezelor de doctor, după cum urmează. Consiliul Științific Specializat de 562-01-23-81 la Universitatea din Statul Moldova, abilitat cu dreptul de a organiza susținerea tezei de doctor în științe politice a domnului Ginache Andrei, el, diaspora ca actor al relațiilor internaționale în procesul de europenizare, cazul Republicii Moldova. Specialitatea 562-01, teorie și metodologie relațiilor internaționale și a diplomației, conducător științific, doctor abilitate în filosofie, domnul Vasilescu Grigore. Componența comisiei, subsemnatul Solomon, Cebătaia Svetlana, secretar științific, doctor abilitat în științe politice, profesor universitar. Ejov Cristina, doctor în științe politice, conferențiar universitar. Moraru Cristina, doctor în științe politice. Deoasa Valentina, doctor abilitat în științe politice, profesor universitar. Casiadi Oleg, doctor în filozofie, conferențiar universitar. Părțac Grigore, doctor în științe politice, conferențiar universitar. Referenți oficiali, Moraru Victor, doctor abilitat în științe politice, profesor universitar, membru corespondent al Academiei de Științe a Moldovei, și Panța Rodica, doctor în științe politice. Iată, acum asta e la lucru. Conform ordinii la noi este regulamentul, îi oferim cuvântul secretarului științific privind dosarul pretendentului. Domnule președinte, onorată asistență, deci pretendentul la titlul de doctor în științe politice, în scopul susținerii tezei de astăzi, a prezentat următoarele documente. Decizia de formare a Consiliului Științific Specializat pentru organizarea și desfășurarea susținerii publice a tezei de doctor, la fel este prezentă teza și respectiv autoreferatul la teza de doctor în științe politice. Hotărârea seminarului științific de profil, la fel este prezentă lista lucrărilor științifice la tema tezei, avizul pozitiv al seminarului științific, dar de profil, avizul conducătorului, lista organizațiilor pe adresa cărora au fost expediate rezumatele și, la fel, este prezentă adeverința de depunere a tezei de doctor în științe politice. La fel, este prezentă și CV-ul candidatului sau pretendentului la titlul de doctor în științe politice. CV-ul este anexat în cazul în care sunt apar necesități de a face cunoștință cu activitatea domnului. Vă rugăm să faceți cunoștință cu avizul, cu CV-ul pretendentului. Mulțumesc! Întrebări la doamna secretar, referitor privind dosarul, dacă aveți. Deci dosarul este, lista publicațiilor este, inclusiv este prezentă și mapa în care doctoratul a prezentat toate articolele publicate la teza pe care astăzi o prezintă spre susținere. Am înțeles că nu sunt întrebări. Conform regulamentului, procedeul mai departe. Conform regulamentului, pentru a expune tezele principale, se prevede pentru doctorant 20-30 de minute. Dar eu s-o fost, noi suntem cunoștinți 20 de minute. Se limităm la 20 de minute. Nu sunt obiecti. Sunt de acord, da? Thank you.
Stimate domnule președinte, stimată domnule secretar, stimați membri ai Consiliului Științific Specializat, onorată asistență. Am astăzi onoarea să vă prezint lucrarea de cercetare, teza de doctor în științe politice, cu titlul Diaspora ca actor al relațiilor internaționale în procesul de europenizare, cazul Republicii Moldova. Conducător științific, domnul Grigore Vasilescu, doctor habilitat în filosofie, profesor universitar. Scopul și obiectivele cercetării. Analiza conceptual-teoretică și aplicativă a diasporii în calitate de actor internațional, precum și rolul acesteia în procesul de europenizare a Republicii Moldova. Pentru realizarea scopului propus, au fost stabilite următoarele obiective. Analiza dimensiunii istoriografice a cercetării fenomenul diasporii și rolul acesteia în procesul de europenizare. 2. Analiza conceptual-teoretică asupra diasporii și procesul de europenizare, determinarea dimensiunii metodologice privind cercetarea fenomenului diasporii și rolul acesteia în procesul de europenizare, examinarea politicilor și strategiilor de antrenare diasporii în procesul de europenizare, examinarea experienței și bunelor practici privind integrarea diasporii în procesul de europenizare din state precum Georgia, Armenia, România și Polonia, determinarea particularităților diasporii moldovenești și cadrului normativ și instituțional, particularităților raportului dintre stat și diasporă în procesul de europenizare a Republicii Moldova. Și ultimul obiectiv, elaborarea concluziilor și recomandărilor de rigoare de practic pentru integrarea diasporei în politicile și strategiile de europenizare a Republicii Moldova. Ipoteza tezii de doctor susține faptul că diaspora are un rol important și poate fi considerată drept un actor internațional care are o contribuție importantă în procesul de europenizare. În special în cazul Republicii Moldova, diaspora moldovenească este la etapa primară de formare și consolidare, iar raporturile statului cu diaspora sunt la etapa de dezvoltare. Interacțiunea între stat și diaspora are un potențial semnificativ pentru antrenarea diasporei în procesul de europenizare a Republicii Moldova, atât prin intermediul cadrului instituțional și normativ, cât și prin diplomația publică și politica externă și cea internă. Repere cercetării. Metodologia de cercetare utilizată este în concordanță cu complexitatea materialului științific analizat, scopul și obiectivele tezii au fost adresate prin utilizarea diverselor metode, precum și analizii politice internaționale, analizii comparative, analizei contextuale, a surselor științifice, a datelor statistice, actelor normative, prin care a fost realizată evidențierea aspectelor importante a problemei studiate. Cercetarea este realizată în baza analizei diferitelor surse primare, precum legislația Republicii Moldova, Georgiei, Armeniei, României și Poloniei, au fost consultate și o serie de directive și comunicări ale instituțiilor europene și celor regionale și internaționale care au profil migrație și diaspora. Instituții precum Comisia Europeană, Parlamentul European, Consiliul Europei, a fost studiată literatura de specialitate în diverse state, Statele Unite, Marea Britanie, Franța, Ucraina, Republica Moldova, care abordează acest subiect. Rezultatele studiilor de caz. Analiza experienței și de interacțiune stat-diasporă din Georgia, Armenia, România și Polonia au servit la construirea concluziilor, sugestiilor și unor recomandări ajustate, particular pentru cazul Republicii Moldova, precum și modelul de mobilizare a diasporei în procesul de europenizare. Aceste bune practici și experiențe pot fi asimilate și transpuse atât la nivelul cadrului normativ, consolidării instituțiilor naționale care au tematică abordarea relațiilor statului cu diasporă, dar și sub aspectul societății civile care să conștientizeze această importanță a diasporei. În cazul Poloniei și României, o practică mai avansată a fost descoperită cu multe exemple benefice pentru nivel național, la nivel de instituția diplomatică, care are un rol mai sporit decât în Republica Moldova și care a preluat rolul de coordonator al politicilor naționale și relațiilor statului cu diaspora. Statele respective au mecanisme eficiente de recunoaștere a calificărilor studiilor și experienței obținute a comunităților conaționale noștri de peste hotare, cei ce în Republica Moldova mai avem
o deficiență în acest nivel, lipsesc acorduri sociale cu statele de reședință al unor comunități mari de diaspora moldovenești și, dacă ne permite tehnica, vom trece mai departe. Diaspora moldovenească are anumite caracteristici. Studiul am avut ca obiectiv să desfășurăm și să identificăm principalele caracteristici ale diasporei moldovenești și pe cum urmează. E o diasporă relativ tânără, e în proces de formare, sunt peste 250 de asociații ale diasporei și comunități ad hoc înregistrate. Sunt cam tot atâtea neînregistrate și comunități care se întrunesc ad hoc nu au încă un statut oficial, dar în curând vor obține. Ele au formă de organizații non-guvernamentale, grupuri de inițiativă, centre culturale, institute de cercetare, cluburi sportive, grupuri de interes profesional și altele. Ele sunt repartizate în peste 35 de țări care organizează acțiuni social-culturale, economice, politice, la nivelul statului de reședință, cât și în țara lor de origine. Acțiuni regionale și internaționale. Din perspectiva statului, noi am văzut că pentru adresarea acestei caracteristici, statul ar trebui să ofere asistență, o bucată asistență consulară cu naționalilor noștri în aceste state, să extindă colaborarea cu ei, să stabilească un acord de parteneriat și cooperare și să consolideze aceste asociații. Următoarea caracteristică importantă este că conaționalii noștri care s-au stabilit peste hotare sunt preponderent în statele Uniunii Europene și spațiul occidental. Aceștia împărtășesc interesul statului nostru pentru evoluția și europeanizarea Republicii Moldova, alături de dorința lor de a rămâne conectați la țara de origine și de a contribui la dezvoltarea ei și europeanizarea ei în ansamblu. În această privință, din perspectiva statului, se recomandă menținerea unui dialog constructiv, comunicare eficientă, informarea diasporei privind prioritățile statului, politicile naționale, zonele de interes pentru experiența și contribuția diasporei. Și următoarea caracteristică este că diaspora manifestă interesul pentru o conexiune permanentă, o legătură strânsă cu Republica Moldova, cu autoritățile statului, cu exponenții guvernieri, politici, prin remitențe, acțiuni sociale, culturale, umanitare, de mobilizare în cadrul unor etape importante pentru procesul de integrare europeană. Din perspectiva statului, vom recomanda următoare: extinderea asistenței de consultare prin noi servicii online, facilitarea semnăturii digitale, accesul la distanță la serviciile publice oferite de instituțiile naționale. Consolidarea relației dintre stat și diasporă vizează mai multe aspecte. Ajustarea legislației naționale pentru a avea un cadru normativ și instrumente necesare pentru promovarea și protejarea cetățenilor noștri aflați peste hotarele țării, crearea unei agenții speciale, activitatea care vizează relații cu diaspora, astfel în cadrul Cancelariei de Stat a fost creat Biroul pentru Relații cu Diaspora BRD, al 19 octombrie 2012, și organizarea zilelor diasporei, începând cu anul 2014, e inițiativa de organizare în Republica Moldova, în perioada sfârșitul lunii august, 28-30 august, de obicei, precum și uneori se organizează și forumuri economice, inițiative sociale cu diaspora și în ultimii trei ani se organizează zilea diasporei și la nivel localităților, de a extinde această practică, în special în legătură cu studiul care a fost realizat de Organizația Națiunilor Unite privind importanța băștinașilor, care sunt mai conectați, mai mult ei se integrează având o afinitate cu localitatea lor de baștine, astfel că practica studiului și cercetarea care a fost realizată de Organizația Internațională pentru Migrație și Oficiul ONU din Republica Moldova privind rolul băștinașilor e foarte benefică și confirmă obiectivele noastre de cercetare și argumentare că diaspora este activ, antrenată și poate fi și mai mult antrenată, având un rol mai intens în dezvoltarea țării și procesul de europeanizare. Actorii implicați în relația cu diaspora, în principal la nivel instituțional, sunt Biroul Relații cu Diaspora, care e o unitate în cadrul Cancelariei de Stat, reprezintă o instituție națională care coordonează politica de stat în domeniul relațiilor cu diaspora, păstrarea și afirmarea identității etnice, culturale, lingvistice, a moldovenilor de peste hotare și valorificarea potențialului lor uman și material al diasporei. Biroul a inițiat desfășurarea a mai multe proiecte, politici și inițiative menite să consolideze încrederea diasporei în statul lor de origine,
să motiveze mobilitatea cetățenilor din diaspora, să asigure participarea lor la principale proiecte și procese naționale, consolidând apartenența culturală și identitară a membrilor diasporei. În scopul revenirii conaționalilor noștri, care e o problemă stringentă pentru Republica Moldova, deoarece mai mulți pleacă decât revin, și aici sunt și recomandări din cadrul celorlalte state, inclusiv cea mai bogată experiență am identificat-o în cadrul Poloniei, unde deja mai mulți revin în țară decât cei care pleacă. Comparativ cu România, noi avem aproximativ din datele care le-am identificat cu Biroul Național de Statistică și BRD și inclusiv prin misiune diplomatice, oficial cam 50.000 anual, iar statistica ea mai decade sau este în creștere, din țară pleacă să stabilesc ori temporar, ori permanent, pentru că aici iarăși e discrepanța cu registrarea și cu schimbarea domiciliului de reședință. Unii, inclusiv și eu, îl am aici, chiar dacă nu locuiesc în Republica Moldova, sunt și eu exponent al diasporei, dar sunt vizat în actele oficiale ca încă locuitor al Republicii Moldova, în Chișinău. Și deci, sunt, în cazul meu, sunt și mulți alții. Perspectiva de a vă reîntoarce sau? O să spun la concluzie. Deci, în cazul României, e 54-55 de mii la nivel de plecare, dar o raportăm la o populație de 20 sau 18-20 de milioane, dacă îi considerăm diaspora, și populația Republicii Moldova. Cam același număr de persoane pleacă din țară, având o discrepanță majoră de numărul populației, dacă o raportăm. E alarmant. Și din aceasta tragem și anumite concluzii că statul prin instituțiile sale trebuie să aibă o angajare mai fermă, mai activă cu diaspora. E salutabilă activitatea biroului Relații cu Diaspora. În cadrul studiului am putut intervede practic cu toți șefii de biroul Relații cu Diaspora, domnul Victor Lutencu, cu regretatul Valeriu Turdea, cu doamna și cu acum intermediara, șefa biroului Relații cu Diaspora, care și mi-a oferit, instituția mi-a oferit aviz asupra lucrării. Și voi continua cu următoarea instituție, care este Ministerul Afacerilor Externe și Integrării Europene. Este o instituție importantă în relația statului cu diaspora. E o instituție clasică, deoarece misiunile diplomatice, prin natura lor, prin legislația internațională și cea națională, au prerogativele și conform convențiile avere, au prerogativele de a apăra și de interesele statului, cât și a cetățenilor săi, în scop persoanelor fizice, cât și celor juridice, și de a promova interesul țării, prin, inclusiv și prin cetățenii săi. Ministerul coordonează strategia națională și planul de acțiune prin procesul de integrare europeană și contribuie la lansarea diferitelor inițiative care vizează și, inclusiv și diaspora. Principala inițiativă care am identificat-o și care o descriu în lucrare este Parteneriatul pentru Mobilitate, Republica Moldova, Uniunea Europeană, care cuprinde un program amplu de inițiative, programe și acțiuni care vizează diaspora și redresarea situației migrației și consecințelor sale în diverse țări învecinate cu el. Vreau să notez că experiența Republicii Moldova de implementare a parteneriatului de mobilitate este una de succes. În alte state au fost inclusiv statele vecine și Armenia are un parteneriat de mobilitate, dar cazul Republicii Moldova este un succes și a fost promovat inclusiv de Uniunea Europeană pentru a fi multiplicat și în celelalte state. Am în vedere că Republica Moldova a avut succes în acest capitol și e lăudabil și trebuie să continuăm. Din sfera organizațiilor regionale și internaționale, voi menționa Organizația Internațională pentru Migrație, care susține în prim plan cercetările diasporei. Cu suportul OI, în Moldova, au fost realizate cartografierea diasporei de mai multe ori, inclusiv și eu am participat în calitate de expert la cartografierea diasporei noastre din Polonia și în alte țări. Am contribuit cu studii și cercetări la realizarea acestei cartografie. Și OI e instituția de bază în ce privește procesul migrației ca fenomen de cercetare și abordarea lui în contextul cercetărilor naționale. Au fost mulți experți naționali care cooperează în domeniul diasporei și migrație, cooperează cu IMU și sunt în baza lor de expertiză al organizației și a contribuie nemijlocit la impulsionarea acțiunilor statului și instituțiilor naționale în acest domeniu. Un fenomen nou este diplomația prin intermediul diasporei. Ca o verigă a diplomației publice,
mai multe state implementează acum o diplomație axată pe oameni și prin oameni și mai nou diplomație prin intermediare. E ceva nou pentru Republica Moldova, însă chiar și la acest capitol noi am reușit să ne integrăm și să avem anumiți pași pe care îi voi enumera mai jos. Deci, diplomație prin intermediul diasporei e bazată pe trei piloni. Primul, promovarea identității naționale, culturii, imagini cuistice a țării, de origine, statul de reședință la nivel regional, cât și pe plan internațional, care se realizează prin acțiuni social-culturale, celebrarea zilelor naționale, promovarea limbii și culturii, valorilor specifice și alte, interacțiunea cu societatea țării gazdă, acțiuni de caritate, legăturile cu alte asociații ale diasporei. Următorul pilon este cel economic, cuprinde sporirea aporturilor economice, statul de ședință, atragerea investițiilor. Să nu tolgeți 5 minute, vreau să vă scrieți la concluzii. Și eu de-al treilea pilon prinde aspectele politice, relații bilaterale, statul gazdă al diasporei. Valorificarea rezultatelor cuprinde soluționarea problemei științifice, care este analiza rolului diasporei în contextul procesului de europeanizare cu Republica Moldova, evidențiarea principalelor mecanisme, politici și instituții cheie implicate, organizații naționale și internaționale, cele instituții de stat, implicate în raporturile statului cu diaspora. Valorificarea aplicativă a lucrării constă în rezultatele cercetării, concluziile, recomandările înaintate instituțiilor naționale, care pot servi de puncte de reper pentru factori de decizie în vederea consolidării cadrul normativ, politicilor, strategiilor naționale dedicate diasporei. Procesul de integrare europeană, cercetarea poate servi și la elaborarea unui curriculum național care abordează diaspora și procesul de europeanizare. Printre concluzii vom constata că problema este puțin studiată și în cadrul de cercetare noi am identificat o cercetare similară care să abordeze și aspectul de diaspora ca actor al relațiilor internaționale, interacțiunea între state la nivel regional, bilateral, multilateral, cât și aspectul de europeanizare. Unele cercetări abordează parțial un fenomen, altele alt fenomen, în contextul lor. Această temă nu a mai fost abordată la nivel național și chiar și internațional. Nimeni până acum nu a raportat cu diaspora în calitate de actor internațional, chiar dacă s-a scris asupra subiectului, dar nu a fost raportată și la aspectul de europeanizare. Aceasta este partea inovativă a lucrării și cu aceasta e principalul rezultat. Din mai multe state care le-am menționat ca studiu de caz, au fost identificate practici și de succes, bune experiențe, care sunt recomandate instituțiilor naționale să fie preluate și asimilate, adaptate la situația națională, să fie recunoscut potențialul diasporei și valorificarea acestui potențial, revizuirea politicilor, strategiilor naționale de dezvoltare și politică externă. Elemente cheie pentru aderarea diasporei în procesul de urbanizare constau în abilitarea instituțiilor naționale, contribuții în domeniul diasporei, programe, inițiative de revenire a cetățenilor în țara de origine, un nou cadru de politici externe și diplomației publice care a antrenat diaspora, eficientizarea prestării serviciilor consulare și extensie acordate pe intermediul instituțiilor misiunilor diplomatice, introducerea diplomației diasporei în cadrul politicii externe, diplomației publice a Republicii Moldova. Și în continuare, sunt anumite recomandări care le-am adresat de rău relație cu diaspora, elaborarea unei noi strategii după ce va expira diaspora 2025, am identificat o bună practică în cadrul României, unde strategia lor se numește Diaspora, Parteneri pentru Dezvoltarea României. E o strategie bine făcută, sunt luate în calcul situațiile din România și bune inițiative și practici care ar fi benefic pentru Republica Moldova să fie cel puțin parțial privită această strategie ca bună practică și o recomandare. Sunt necesare și alte programe finanțare. Știu că biroul se principalul impediment al biroului e finanțarea. Ei cooperează cu diferite instituții și agenții, inclusiv și cu OIU din Moldova și alte agenții ale statelor parteneri de dezvoltare care finanțează parțial unele acțiuni, dar însă acestea trebuie să aibă o concludență și să fie etapizate și să fie dezvoltate. Și să fie consolidată capacitatea instituțională a biroului relației cu diaspora. Sunt adresate și recomandări Ministerului de Externe să fie continuat conceptul de diplomație publică care include și diaspora, conceptul 4D, care a fost inițiat recent, prin includerea diaspora în calitate de lor și instrument al politicii externe, diplomației publice, antrenarea diaspora, realizarea politicii externe și dezvoltării și europeanizării. E necesară și o strategie la nivelul Ministerului de Externe care ar implica diaspora.
până acum politicile ministerului și strategiile de politică externă care au fost până acum nu vizau nimic mijlocii diaspora. Și aceasta eu considerăm cu perspectiva cercetării noastre că e o lacună și ar trebui remediată în următoarele documente politice ale ministerului. E necesar să fie suplimentat și organigrama instituției, să fie consolidat capacitățile sale cu o direcție ce vizează relațiile cu diaspora, să fie gestionată asistență consulară și sportul în respectarea drepturilor cetățenilor la muncă, pensii, tratament medical, state de reședință, suplinirea misiunilor diplomatice cu diplomați cu experiență care să gestioneze relațiile cu diaspora moldovenească. Principalele rezultate și perspective de cercetare sunt recomandarea principală ar fi că e necesară o nouă cartografiere care ar lua în calcul noi de perspective, pentru că ultimii ani noi vedem o dezvoltare, un boom al activității diasporei și nu cunoaștem toate particularitățile sale. Analizând cartografierile anterioare, am văzut că ele nu întocmai reflectă situația actuală. Sunt noi inițiative care apar foarte brusc. Sunt inițiative care apar în contextul evoluției integrării europene. Sunt inițiative care nu se cunosc încă de instituțiile statului. Și atunci e necesară o nouă cartografiere, o nouă deschidere a instituțiilor naționale să analizeze în ansamblu aceste inițiative, să vadă tendința lor, să vadă cum le pot atrage în procesul național de urbanizare și să caracterizeze acest potențial enorm al diasporei în cadrul politicilor naționale și obiectivului general de integrare europeană, care fi benefic pentru toată societatea și dezvoltarea interioară a țării. Și aspectele cercetării, să evident, cadrul de cercetare e limitat și nu am putut aborda toate aspectele diasporei care sunt destul de vaste și recomandarea pentru perspective de cercetare să dezvolte acest domeniu, această cercetare și să acopere celelalte aspecte ale interacțiunii statului cu diasporei prin prisma europeanizării și dezvoltării instituțiilor naționale în contextul diasporei privite ca un actor internațional. Vă mulțumesc frumos pentru atenția mea. Eu am o observație. Când vorbim să fim foarte atent, dumneavoastră ați spus că șefa biroul pentru relații cu diaspora are o funcție intermediară. Nu corect. Acum, conform regulamentului, urmează întrebări din partea celor prezenți, inclusiv societatea civilă. Iată, îmi pare că eu am un doctorat care s-a ocupat cu diaspora, contribuția administrației publici, și toată săptămâna am telefonat și mi-a promis că vine. Ar fi de societatea civilă. Da. Ați bun, vă lași puțini. Da. Bine, poftiți, vă rog, întreb, da, doamna. Îmi permiteți să stimați conătări științe, stimați conătări științe? Eu ce scuze, dumneavoastră aveți dreptul să răspundeți deodată sau vă pregătiți cât vorbești cu mâncător știință? Doamnă președință, cred că mai bine că doctorantul să nățeze absolutați întrebările, pe urmă se expune conătări științe și dumneavoastră să aibă fizică să se pregătească. Da, eu tot așa consider. Ok, atunci cu permisiunea dumneavoastră, stimați domnule președinte, stimați doamnă secretară, stimați domnule doctorand, mă prezint pentru că este o înregistrare, Cristina Jov, doctor conferențar și advocat de relații internaționale. Am un set de întrebări care ies una din altă, nu sunt atât de complicate, în care chiar vreau să specific contribuția dumneavoastră la elaborarea respectivă. Dacă dumneavoastră puteți nota, prima întrebare. Cum considerați dumneavoastră, cum și în ce măsură a influențat diaspora Republicii Moldova procesul de europenizare? Cum și în ce măsură, eu repet, a influențat diaspora Republicii Moldova procesul de europenizare? A doua întrebare. Care sunt instrumente, mecanisme, care au fost utilizate de către diaspora pentru a susține procesul de integrare europeană a Republicii Moldova. Ce instrumente și mecanisme au fost utilizate de către diaspora pentru a susține procesul de integrare europeană a Republicii Moldova? Și tot aici, pentru că eu consider că toate sunt parte, sunt trei specificări, dar este o singură întrebare, care sunt obstacole și provocările care se confruntă diaspora în implicarea sa în procesul de europenizare a Republicii Moldova. Parcă sunt trei întrebări separate, dar eu consider că sunt una și alte. Pe mine interesează obstacole,
instrumente și mecanisme și măsura în care diaspora a influențat procesul de europenizare și integrare a Republicii Moldova. Și acum o întrebare aparte mult mai teoretică. Reșim din titlul tezei, diaspora ca actor al relațiilor internaționale. Cum se poate aplica și adapta teoria relațiilor internaționale pentru a înțelege și a evidenția rolul și influența diasporei ca actor din procesul de europenizare a Republicii Moldova? Cum se poate aplica și adapta teoria relațiilor internaționale pentru a înțelege și evidenția rolul și influența diasporei ca actor al relațiilor internaționale? Atât. Vă mulțumesc mult. Dacă dumneavoastră ați reușit să notați, dacă este necesar să repet, cu mare plăcere, repet întrebări. Vă mulțumesc mult. Da, doamna Mărar, cu vă rog. Da, stimate președinte, secretară, stimate doctorant. Eu am două întrebări. Prima, în baza experienței care ați analizat-o și în cadrul tezei și cadrul statului nostru, Republica Moldova, identificați și explicați care sunt, în viziunea dumneavoastră, cele mai eficiente modalități prin care diaspora contribuie la procesul de europenizare. A doua întrebare, cum a evoluat rolul diasporei în modificarea politicii externe a Republicii Moldova în contextul procesului de europenizare? Doamna profesor Vărgă. Doamna profesor Vărgă. Domnul președinte, stimați doamna secretar științific, domnul doctorant. Întrebările, tema este foarte interesantă, propusă pentru discuție. Și clar că și întrebări sunt mult, foarte, foarte mult, diferite, de diferite aspecte. Dumneavoastră, analizând această problemă, ați devenit un expert, expert național și eu sunt sigur și o să fiți apreciat și la nivel internațional în domeniul politicilor statale privind atragerea diasporii la procesele de europenizare. Totodată, în acest context, la mine a rămas o întrebare și eu vă rog că dumneavoastră o să explicați și o să expuneți părerea. Care pericole și consecințele negative dumneavoastră ați găsit, ați menționat, poate, ca rezultatul aplicării acestor politicilor statale? Sunt sau totul? Pentru că eu am văzut că dumneavoastră menționați foarte multe rezultate pozitive și cum de făcut asta, multe, multe materiale foarte utile. Dar totuși, ca politician, dumneavoastră analitic, trebuie să menționați și aspecte de consecință. Și a doua, eu am găsit aici, sunt foarte multe aspecte interesante, dar vreau să atrag atenția la o problemă care este, în viziunea mea, foarte interesantă. În concluzii, dumneavoastră scrieți punctul 4 la aceste rezultatele teoretice, parcursul european al Republicii Moldova cuprinde TVT și dumneavoastră menționați că diaspora împreună cu alte instituții statale contribuie la consolidarea identității naționale. Dar eu știu că sunt unele lucrări unde vorbesc despre potențialul atât integraționist cât și dezintegrarea a diasporii naționale. În ce măsură dumneavoastră gândiți, poate noi trebuie să luăm în considerație potențialul dezintegraționist? Pentru că dezintegrarea noi putem deraporta, dar să avem în vedere și un pas cu un pas înainte. Aceste două întrebări. Da, vă mulțumim, doamnă profesor. Alte întrebări mai sunt? Dacă mai sunt întrebări. Eu până când am o întrebare, dacă da, permiteți. Adică, în strategia biroului pentru relații cu diaspora sunt prevăzute două obiective principale. Care sunt aceste obiective? La ce nivel?
carte, da? Aveți. Da. Adică parăți. Stimați președinții, doamnă secretar, stimați doamnă, așa o întrebare. Cu 10 ani urmă eram la o conferință la Sibiu și cineva mi-a pus exact întrebarea pe care s-o pun astăzi direcției. M-a întrebat dacă putem vorbi despre diaspora Republicii Moldova sau totuși este diaspora românească, pentru că o bună parte din cetățenii au cetățenii români. Chiar mi-este interesant răspunsul de la această provocare. Tot care reiese din întrebarea mea, da, cu reținoarea. Da, v-am mulțumit, da. Profesor Casiaci, vă rog. Stimate domnul președinte, stimate domnul secretar științific, stimate domnule doctorand, o întrebare așa. De fapt, am mai multe și dar analizând comparativ diaspora din 2010-2011 și cea contemporană, ați sesizat deosebit în modul de organizare și de manifestare și care sunt ele? Da, 2010-2011 și cu contemporanitatea. Atunci, în perioada aceea. Era cineva atunci. Și încă o întrebare. Diaspora din Europa este diversă sub aspect social. După părerea noastră, care componente a diasporii reprezintă forța motrică în procesul europenizării din Republica Moldova? Și cred că e suficient. Da, vă mulțumim mult. Reprezentanții societății civile, poate vin și ei cu careva întrebări. Iată, Viorica, de la Ulin. Viorica, da. Stimată comisie, domnule președinte, doamna secretar științific, domnule doctorat, stimată mai doctorat. Eu, mai întâi de toate, ca reprezentant al societății civile, vreau să felicit. Este o expunere liberă, coerentă al rezumatului acestei teze și nu cred că aici trebuie să facem modernizare dintre societate civilă și mediu academic, până la urmă și eu fac parte din mediu academic. Și voiam să știu dacă cumva ai de gând în continuare, pentru că am rămas mai multe idei de funcție pe care le-ai făcut, una a rămas fixă, care ar trebui să fie postulată cercetare pe tema asta. Pentru că îmi dau seama că este un element inovatoriu în domeniul relațiilor internaționale și pentru mine, la câte soții am fost, prima dată este abordat diaspora ca și actor al relațiilor internaționale. Și în general sunt foarte puține studii pe domeniul ăsta. În continuare, ai de gând să urmeze o cercetare aprofundată asupra anume a diasporii ca element, ca actor al relațiilor internaționale, pentru că ne dăm seama că el chiar joacă un rol determinant în viața politică a statului, pentru că ai văzut aici mai multe bune practici și asta este. Mulțumesc! Gata, mulțumesc mult! Mulțumesc, doamna Benioc. Da, bine ziua. Mulțumesc, doamna Benioc. Domnul președinte, doamna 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 în prezentare, pe punctul că deci, responsabil de relații cu diaspora cu Moldova este biroul de diaspora, care este parte componentă a cancelarii de stat. Dar prietenia asta, deci, cum ar fi mai bine ca să se păstreze în continuare deci, această divizare, sau tot și ar fi binevenit ca această, deci, acest birou să fie ca o parte integrantă a Ministerului Afacerilor Externe și Integrării Europene, sau eventual, deci, o altă formulă, precum poate deci, mai știu, România sau alte care este mecanismul totuși cel mai eficient de a menține această relație dintre stat și diaspora. Mulțumesc! Ronda de întrebări consider că a epuizat, de atâta îi permitem. Mai este cineva? Eu cred că nu. Dacă doriți, poftim, e democrație. Îi oferim acum cuvântul. Doctoranul se pregătește să dea răspuns la întrebări conducătorului științific, cum a conlucrat și cum a lucrat doctoranul, care trece de muncă.
Da, poftiți, domnul Vasilescu, doctor, candidat, profesor, conducător științific. Da. Stimați domnule președinte, doamnă secretară, stimați colegi, noi, iată, în luna decembrie, suntem în ajunul de sfârșit de an și avem, cred că, roade de coles, avem teze, doctor, așteaptă și de abilitat. Deci, vreau să spun, în primul rând, despre domnul Andrei Enache, deci este, lucrează asupra temei din 2015, da? Deci lucrează desde mai mulți ani. Deci vreau să spun că a lucrat deosebit de sistematic, deosebit de insistent și ceea ce îl caracterizează că nu este doar cercetător în plan teoretic acestei teme, este cercetător implicat nemijlocit în tematică, participând pe parcursul anilor nu doar la cercetări diferite, dar și în activitățile diasporei, deci făcând parte, de fapt, și din diasporă, ceea ce i-a permis ca să cunoască foarte bine tematica și problematica nu doar teoretic, nu doar din afară, din exterior, dar și din interior. Și însuși faptul cum a prezentat azi lucrarea, foarte liber, deci operând cu aceste cu date statistice, cu date concrete, referitor la diasporă, deci tot vorbește faptul că vă cunoaște tema și cred că Andrei a devenit un prim specialist în problematica diasporei din Republica Moldova, care are, cred că, nu doar rezultate în cercetări, dar are și perspective mari de a continua cercetarea, pentru că problema diasporei și în general tema care este propusă astăzi pentru susținere este foarte actuală și importantă, și importanța, mai ales în contextul evoluției procesului de integrare europeană, cred că rolul diasporei va deveni și mai important și mai mare. Până în prezent, deci s-a atras atenție rolul diasporei, mai ales în plan economic sau în plan remitenților. S-a vorbit despre asta foarte mult, că remitențele au jucat un rol mare în menținerea, cel puțin, la plan economic societății. S-a vorbit despre rolul diasporei și în procesul electoral. Dacă datorită diasporei, până la urmă, noi am și avut, avem guvernare pro-europeană. Dar rolul diasporei în procesul de europenizare și în procesul de apropiere de Uniunea Europeană, procesul de negocieri și de aderare ulterioară, deci va deveni mult, mult mai mare, pentru că noi, de fapt, o cercetare calitativă a diasporei, așa, exhaustivă, că nu s-a făcut, pentru că noi avem diaspore diferite. Diaspora, mă rog, oamenii obișnuiți, de ordinari care lucrează acolo, dar sunt, deci, oamenii cu studii. Noi avem, chiar, deci, noi o săptămână urmă am avut susținerea doamnei Gavriluță și chiar am vorbit după asta și cu sora Alexandrina, care lucrează la Parlamentul European. Soțul ei, Marian Cepoi, tot lucrează la Parlamentul European. Deci sunt, avem mulți conaționali care au studii la College of Europe, au doctorate, studenți de-a noștri, chiar studenți de-a mei, care și-au făcut și doctorate la universitățile europene și masterate. Și noi avem o diasporă foarte calitativă și avem oameni care lucrează acolo și deja ne reprezintă ca țară, ca popor, ca știu, popor european. Eu chiar m-am mirat, fiind la Bruxelles de câteva ori și fiind și la Parlamentul European, la Comisie, la Casa Europei, m-am mirat că începeam să vorbesc engleză și doamnele acolo întreabă, dar de care sunteți? Moldova. A, vorbiți românești și trece în românești. Deci am mulți, deci conaționali sunt moldoveni și sunt și din România, sunt destul de mulți care lucrează funcționali, sigur, la nu la nivelul
da, de conduce, dar ca funcționari în instituții europene avem destul de mult. Și asta este un potențial mare care acum cred că va fi folosit în procesul de negocieri și în procesul mai departe și de prezentare a țării noastre în instituțiile europene. Deci este un potențial care urmează încă să fie valorificat și cercetat. De asta spun că este o tematică care e destul de importantă și problematică cu un potențial foarte bun de cercetare în continuare și aș dori lui Andrei să continue această cercetare, mai ales că tot faci parte din diaspora și ești implicat și cunoști lumea, cunoști cercetările acestea despre care spui, o nouă cartografie, o nouă cercetare calitativă, deci cu niște concluzii concrete și recomandări, va fi foarte utilă și bună, așa că succes în continuare. Eu, de fapt, vreau să vă spun că după teza susținută de Cristina Morari, care tot mai a fost doctorantă după teza lui Cristina, deci mă duc acum cu Andrei, mă duc mare plăcere să lucrez și rezultatele care le-a obținut, deci mă bucur și sper că nu va lăsa lucrul pe jumătate și va merge cu continuare. Eu vreau să mulțumesc colegilor, vreau să mulțumesc în primul rând domnului președinte, domnul Somon, care pe parcursul discuției, teze și pregătiri pentru azi, m-a sunat de mai multe ori și m-a întrebat cu mai multe detalii, cum deși a avut grijă să fie totul bine. Doamne secretar, științific, la fel a pregătit tot dosarul și a fost bine. Vreau să mulțumesc doamnei profesor Valentina Teosa, care a ajutat foarte mult la această teză și la susținerea prealabilă ați fost președinte comisiei. Cristine Jou, la fel, mulțumim foarte mult, ați fost secretar și tot experiența ați împărtășit-o, l-ați ajutat pe, mai ales partea asta, știți, de documentație și mulțumesc tuturor colegilor care l-au susținut pe Andrei în parcursul discutării tezei și pregătirii pentru susținere, deși este o muncă într-o fel colectivă și cred că noi să ne bucurăm de acest rezultat bun. Cred că lucrarea este calitativă, este bună și cred că colegii o să susțineți acest demers. Mulțumesc mult, felicitările lui Andrei pentru prezentare, cred că m-am așteptat să fie o prezentare bună, liberă, expunere liberă și chiar a fost așa o prezentare care mi-a plăcut și sper că o să mergi mai departe așa cu pași care trebuie să-i parcurgeți și succesul continuare. Vă mulțumesc! Mulțumim și noi, vă mulțumim! Acum, în runda de răspuns, știți? Vorbiți mai tare, când nu mă absolut. Da. Nu, eu să răspund. Răspunde sau trebuie. Deci, au fost adresate întrebări din partea doamnei Ijo Cristina, doctor conferențiar și de Catedra de Relații Internaționale, care consideră că a influențat deasupra procesul de europeanizare. Sunt mai multe aspecte pe care le menționez în care influență directă prin explicarea poziției lor. S-au adunat mai multe ori diaspora în momentele cheie, când noi am depășit anumite obstacole și animozități în procesul de integrare europeană. Diaspora a ieșit chiar în viața stratul, în capitala țării, unde sunt reședință, a ieșit cu drapelul, a ieșit cu mesaje pro-europene, a intervenit și atunci când au fost obstacole din aspectul elitei poliției de la Chișinău, au intervenit și în aspectul alegerilor, s-au manifestat, s-au mobilizat, unii au mers sute și alții mii de kilometri la o secție de vot să voteze. Sunt doar câteva din exemple de dedicație diaspora și dorințe de aplicat. În ce măsură pot implica ce e mai complex și mai complicat, care vă răspunde că e una dintre întrebări. Și următoarea întrebare, care sunt instrumente, mecanisme de susținere a procesului de integrare europeană prin intermediul diasporei?
spre regret, în comparație cu statele care le-am studiat și vă spun sincer că am studiat mult mai multe state și iarăși sunt o întrebare care va fi ulterioară, e cea cu care experiențe sunt benefice de preluat și ce state am putea urma. Cea mai bună experiență și cea mai productivă e cea a Irlandei, unde a reușit țara să-și crească chiar și volumul intern brut, PIB-ul țării, să se dezvolte ca țară, să-și consolideze societatea și instituțiile și să devină o țară dezvoltată și democratică, prin intermediul diasporii, din mijlocii care are o diasporă mare, are o tradiție de interacțiune cu diaspora. Și aici, în primul rând, relevând de experiența Irlandei, experiența de comunicare permanentă și directă și oportunitatea diasporii de a interveni în anumite politici, în anumite schimbări a statului. Adică diasporii are opțiunea de a conlucra, de a deschizi, de a se expune prin politici, prin strategii, prin anumite situații din țară, fie de ordin politic, social, economic, ei sunt foarte bine integrați în ce se întâmplă în țara lor. Prin buletin de știri, prin informare, prin misiuni diplomatice, prin instituții abilitate și așa mai departe. Următoarea întrebare sunt care obstacole și probleme au fost în implicarea diasporă în procesul de europeanizare. Sunt diverse. În primul rând, cel instituțional, să luăm chiar birou relații cu diasporă. În cadrul statului de personal au 5 persoane. Nu sunt 5 persoane, să răspundă unui volum de solicitări și probleme a unui de circa, deja avem peste 1 milion de cetățeni aflați peste hotare. E disproporțional. Și altă problemă e bugetul diasporei, biroul relații cu diaspora, care e unul nes inferior. Și atunci, una dintre sarcinile principale a biroului este să-și extindă solicitarea către instituții, către parteneri, să susțină acțiunile, să susțină strategia pentru diaspora. Și e un impediment instituțional care va fi soluționat prin consolidarea cadrului normativ și instituțional. Și următoarea întrebare, cum se poate aplica și adopta teoria relațiilor internaționale pentru a interpreta rolul diasporic actor al relațiilor internaționale? În prim plan am analizat toate principalele teorii și am văzut cum ele se raportează la astfel de fenomene, la migrație, la diaspora. Unii cu teoria clasică realismului vede diaspora, nu o consideră ca un actor, teoria constructivistă o consideră parțial ca un actor. În principal, toate teoriile se referă la actori non-statali, non-sociali. Adică îi permit diasporii și actorilor asemenea diasporii, cum organizațiile, asociațiile, corporațiile, să fie implicate într-un anumit nivel. Dar ieșind de statistile globale, dacă luăm Banca Mondială, deja menționează că circa dintre 12-20% din populația globală a globului sunt diaspora. Și e o populație în creștere. Adică vorbim despre un volum considerabil al populației globului și o creștere, o tendință creștere. Obiectivele de dezvoltare a mileniului sunt 3 obiective care vizează anume migrație și diaspora. Sunt organizații create, Global Diaspora Compact, Statele Unite, este Departamentul de Stat al Ministerului Externe al Statelor Unite, are un departament special pentru promovarea diasporii și implicării ei în dezvoltarea statelor de origine. Vorbim de multe organizații regionale și internaționale care anume vizează domeniul respectiv. Adică e un domeniu foarte, foarte important și în vogă și care crește în tendință. Respectiv și teoriile relațiilor internaționale se adaptează treptat, posibil și o mică contribuție, dacă voi avea oportunitatea, voi avea și eu, dar și de obicei încearcă să prindă acest trend și să urmărească și să deslușeze aceste tendințe, să le actualizeze în abordările lor asupra teoriilor relațiilor internaționale. Și doamna Cristina Morari a adresat 2 întrebări, să identific și să explic cele mai eficiente modalități de implicare a diasporei în procesul de organizare. Cum am menționat în cazul Irlandei, foarte explicit, la eu m-a referit mai puțin, dar în cazul voi explica cel la României, că e statul foarte apropiat și activități culturale, etnice și lingvistice le avem în România. E o conlucrare mai activă între instituții. Instituțiile principale au reprezentanți pentru diaspora. La nivelul consiliilor locale e deja un funcționar care gestionează diaspora. La nivelul Parlamentului sunt reprezentanții diasporei. Ministerul de Externe are mai multe pârghii și implicații se interacționeze cu diaspora. Biroul lor e foarte activ și primesc și finanțare
respectivă pentru a adresa problemele diasporei. Deci am putea prelua liber experiența României și o transpune treptat la nivel național în anumite parametri. Următoarea întrebare, cum a influențat diaspora dezvoltarea politicii externe în procesul de reorganizare? În prim plan, la nivel politic, noi vorbim acum de o guvernare exponențială care are tangenții cu diaspora. Ei au fost cel puțin temporat sau permanent peste hotare și au vociferat prin discursurile lor că sunt din diaspora. Care a fost cum a evoluat rolul diasporii în influențarea politicii externe a Republicii Moldova? Observatul evoluției? Da, da, considerabil pe perioada începând cu anii 2009-2010, în strategiile de guvernare, strategiile guvernului, se fac referi tot mai mult la acțiuni dedicate diasporei și le menționează și lucrare și tot mai mult de la an la an. A fost diferit. Avem crearea biroului de relații cu diaspora, avem abilitarea unor instituții cu politici speciale în domeniul lor, se interacționează cu diaspora și multe alte etape instituționale care au evoluat. Și eu tendin în creștere și instituțiile răspund respectiv la această necesitate de a interacționa cu diaspora. Și am primit și o întrebare din partea domnului profesor Valentina Tiosa. Ce pericole și consecințe negative ale implicării politicii statale, ale implicării diasporii în procesul de europeanizare? Pericole sunt, care am fost cu domnul profesor Moșneaga la discutarea strategiei naționale diaspora 2025. Am fost la toate etapele, atunci eram angajat în Ministerul de Externe și acum sunt în rezerva Ministerului. Și atunci se discuta conceptul strategiei, planul de acțiuni, și atunci chiar societatea civilă a spus că acțiunile statului, o activitate preponderentă în domeniul diasporei, cumva ar denigra pe cei care sunt în țară. Adică de ce cei din țară sunt mai dezavantajați de anumite politici decât cei de peste hotare. E o discrepanță aici. Dar aici e o problemă care am adresat-o și o recomandare că instituțiile statului trebuie să ajungă la nivel societate să explice acest rol al diasporei. Să explice că beneficiem diaspora prin atragerea remitenților, prin atragerea investițiilor, atragerea know-how-ului, experienței și chiar revenirea lor acasă la un moment dat, aducea care dece, pentru că e o decizie liberă a fiecărui cetățean. Poate beneficia și cel de acasă, chiar dacă e o beneficiere indirectă. Și atunci e o conlucrare cu societatea, o discuție cu societatea, ca societatea să conștientizeze, pentru că mulți avem rude peste hotare, locuim sau traversăm, dar nu știu dacă conștientizăm că putem beneficia mai mult în procesul nostru de dezvoltare. Putem antrena acest potențial al diasporei, reprezentanții instituțiilor, cum au prezentat și domnul coordonator științific, domnul Vasilescu. Avem tineri experimentați, experți în diferite instituții internaționale, inclusiv mă consider și eu, lucrez acum la Consiliul Europei, oficiul din București, gestionăm strategia de securitate cibernetică și inclusiv avem un proiect pentru Cyberist, pentru Republica Moldova, în care sunt implicat și eu, și transferăm experiența ajutând Republica Moldova. Și eu, prin exemplu propriu, eu transpunere a beneficiilor diasporei pentru dezvoltarea țării și organizare, pentru că una din prerogativele negocierii pentru aderare e și stabilirea de securitatea țării și de dezvoltare. Și la aceasta contribuie unii mijlocit fiind în diaspora. Care sunt potențialul de integrare și dezintegrare? Potențialul de integrare l-am avut la o conferință la OSM, Dialogul pentru Pace, care a fost paripsă organizată de doamna profesor Valentina Tiosa, dacă nu greșesc, a fost în 2015, Dialogul pentru Pace, am și publicat un articol, și a fost fiul domnului regretatului Turea, dar a fost fiul și a întrebat care sunt beneficiile și atunci, țin minte, răspunsul care i-a plăcut foarte mult, el a spus că noi aveam o țară cu problemele sale interne. Și atunci, în diaspora, fiind de diaspora multe țări, călătorind la nivel de serviciu, am văzut că cei din regiunea Transnistriană sau din Gagauzia, sau din Nord, sau din Sud, atunci când sunt diaspora, conlucrează mai eficient decât că sunt în țară. Și o experiență națională de integrare prin dezintegrare, cum ar fi. Ne dezintegrăm plecând din țară, dar poate fiind persecutare, fiind având probleme comune, anumite probleme unesc pe ei. E o practică pozitivă. Practica negativă este într-adevăr că avem o populație care e preponderent orientată spre emigrare și aceasta creează lipsa locurilor de muncă.
avem diferite domenii care lipsesc cadre muncă. Chiar am vorbit cu Ministerul, atunci când făceam cartografierea în Polonia, doamna secretară de stat de la Ministerul Muncii, Protecției Sociale și Familiei a spus că avem o necesitate de importa cadre deja. E o problemă națională stringentă. Având pierdere de cadre, deja suntem nevoiți să importăm și România importă. Și sunt alte probleme sociale, care e greu de integrat, au alte naționalități și tot așa. Pe de parte e integrare și pe de o parte e dezintegrare. Deja statul trebuie să aibă o activitate inteligentă, să evalueze unde sunt părțile pozitive și să tragă și să coordoneze, dirigeze inteligent afacerea statului. Adică, vorbim de societate și aceste procese, să vină cu răspuns. Și a fost întrebare și din partea domnului președinte al Consiliului, domnul Solomon, strategia biroului pentru relații cu diaspora. Obiectivele strategiei și acestea sunt de a coordona politica statului în domeniul diasporii și instituțiile naționale să direcționeze activitatea cât a instituției a biroului relații cu diaspora, cât și a instituțiilor din grupul de inițiative din grup creat de guvern pentru coordonarea politicii statale în domeniul diasporei, să le direcționeze și să coordoneze întreaga politică națională în domeniul diasporei și cel de-al doilea prerogativă să aibă un dialog permanent și o comunicare cu diaspora, să vină în soluționarea problemelor și să rezolve diferite animozități în această relație. A fost din doamna... Diaspora moldovenească și românească. E un aspect interesant. Eu fiind de învățită acolo în mijlocul României, în București, am întâlnit mulți tineri, multe asociații ale diasporii noastre care încearcă cumva să nu atingă acest subiect sensibil, să sunt bine integrați. Ei se consideră și partea diasporii moldovenești, ei se consideră și integrați acolo, se consideră și cei care au cetățenii se consideră și cetățeni, dar au afinități culturale specifice unei regiuni. Adică ei se fac referire că sunt parte din o regiune, din o țară întreagă, dintr-o națiune complexă, dintr-un stat integru, istoric, care a fost împreună, dar situația nefastă și aspectele istorice ne-au despărțit. Suntem un neam, avem multe afinități, cultură, limbă, populație, tradiții, dar avem și particularități specifice. Și acestea sunt frumoase. Chiar și bucureștenii, copiilor mei, unii întreabă, hai repetația, ori multe cuvinte arhaice, poate, care s-au scos din uzul limbii, dar pentru ei e nostru, e amuzant sau e interesant acest graiul nostru specific al regiunii noastre. Și e aspectul de integrare prin diversitate, un aspect principal al Uniunii Europene. Toți suntem buni cu aspectele noastre culturale cu valoare adăugată, care noi le adăugăm comunității noastre comune. Și domnul Casea de Oleg a dat întrebarea să evolueze analiza evoluției diasporii din 2010-2011 până astăzi. Diaspora a început să se consolideze. Comparativ cu anii și cu perioada contemporană. Atunci era o diasporă sporadică, nu puteam vorbi atunci despre diasporă. Erau comunități care se formau pentru anumite probleme stringente, nici mulți erau greu să fie implicați, nu aveau motivația pentru că mulți, practic jumătate din ei, erau ilegali acolo, să spunem așa cum este. Au ajuns prin mari greutăți, au trebuit să achite datorii pentru a... au trebuit să... Supraviețuiască, asta e răspunsul principal. Acum avem o diasporă mai tânără, au emigrat mulți tineri, mulți care au emigrat anterior în anii respectiv și au tras familiile, deci și creșterea exponențială a raportului de migranți. Acum e o diasporă care mai preponderent lucrează în domeniul lor de activitate. Aici s-au profesionalizat și au dorința deja de a împărtăși experiența, de a da înapoi țării. Și unii din ei ar fi gata chiar să-și lase activitatea lor, să vină, să contribuie, dacă are primi aici o deschidere și o recunoaștere potențialul lor. Ce s-a întâmplat în contextul războiului din Ucraina? Noi vedem implicarea diasporii în acordarea ajutoarelor substanțiale anume populației din Republica Moldova. Iarăși, da? Și pentru refugiați, dar și din partea diasporii. Italia, Franța, Germania au fost foarte mobilizate.
În cazul Germaniei, aș menționa că un aspect interesant, caracteristica diasporii care m-a amuzat și îmi place foarte mult, am descoperit-o în cercetare, este că anumite diaspori din anumite țări au luat anumite domenii de cooperare cu Republica Moldova. Spre exemplu, diaspora din Germania practic a monopolizat preponderent aspectul de cooperare în domeniul educației. Avem cele mai multe acorduri de educație și cercetare cu asociații diasporei din Germania. Au acord cu toate universitățile de aici, cu USM-ul, cu USMF-ul. Toate diasporele din Germania au preluat domeniul respectiv. Alte diaspore au luat aspectul cultural sau aspectul economic, cei din Elveția sau alte țări. Și e un aspect foarte interesant. Ne-am înțeles succes. Da. Nu, profesor, dar interesant de aici, lăsați-vă. Asta e succint, domn președinte, dacă nu era succint, dar nu vrem să ne vorbim. Doamna doctor Viorica Țicu a întrebat despre perspectivele mele mai departe de carieră. Sunt un om care vreau să fiu util acolo unde sunt. Dacă va veni oportunitatea și mă voi regăsi într-un domeniu în care să continui și oportunitatea mă găsi pe mine, sau eu voi găsi oportunitatea de a continua cercetarea în domeniu, cu siguranță da. Dacă nu, cu siguranță nu. Sunt, vreau să fiu util acolo unde sunt și să beneficiez și eu de mediul de recunoaștere, cât și să contribuie la domeniul în care activez. Nu, da, sunteți obligați, vă ocupați că deja sunteți în cadrul ăsta și cunoașteți, deci trebuie să porniți. Nu trebuie să o lăsați așa. Nu, indiferent. Și din spatele doamnei Leviana venim cu aspectul instituțional al relațiilor cu diaspora și cum să continuăm cooperarea statului cu diaspora. Aspectul instituțional, spre regret, comparativ cu statele studiate, lasă de dorit. Foarte o recomandare care a venit instituțiilor naționale și Guvernului și Ministerul de Externe și Biroul Relații cu Diaspora e să fie, ar fi două scenarii. Consolidarea Biroului Relații cu Diaspora în cadrul Cancelarii. Părerea mea și din experiența statelor studiate e că ar fi mai bine să fie în cadrul Ministerului de Externe. În special, în contextul actual, când un domeniu se discută să fie transferat ca celălalt, deci cel de integrare europeană. Ar fi un domeniu care ar da plus valoare Ministerul de Externe, un minister profesionist cu cadre bine pregătite și care are pârghile necesare, de, ei sunt în prima linie, cum ar fi în activitate. Sunt cei care am activat și eu temporar în cadrul oficiului consular din Brașovia, am înlocuit consul și am văzut problemele stringente care se confruntă diaspora. Și ești în prima linie, trebuie să faci uneori și chiar neavând cadrul juridic. E o experiență în care un coleg a scos papucii săi și a dat membru a diasporei. A ajutat pentru că erau între viață și moarte. Am văzut și moarte, am văzut și viața. Cei care în prima linie stau cu relații cu diaspora, în contactează cu ei, sunt cei din consulate. Și dacă le luăm aspectul de politici, le luăm, nu au niciun buget. Misiunea diplomatică nu are buget pentru relații cu diaspora. Sunt acțiuni pur sponsorizate însăși de diaspora. Și atunci nu putem vorbi de o implicare activă a statului în relații cu diaspora dacă cei care stau în mijlocul interacțiunii nu au pârghii necesare, nu au cadre, ca cum am menționat recomandări, nu au cadre pregătite, nu știu politicile naționale și nu știu cum să interacționeze cu diaspora. Am văzut colegi care nu știau cum să-i ajute pe cei din diaspora. Și nu avem principalul regret al diasporei, care am participat recent la o conferință cu dedicată diasporei și instituțiilor naționale care oferă serviciu online. Se discută foarte mult, pentru că diaspora vine greu să ajungă la capitală, fiind dispersați în țări vaste, țări mari, țări întinse. Le este foarte dificil să-și lase job-ul și să-și meargă sute de kilometri, mii de kilometri la serviciu consular, uneori și nouă dată, câteva ore în rând, pentru a avea acces la anumite servicii de bază care se bucură cetățenii aici local. Și aici este o dezintegrare a lor. Noi dezintegrăm prin faptul că nu le acordăm aceste servicii. Și atunci, prin extinderea acestui serviciu online, prin modernizarea lor și crearea strâmbturii digitale accesibile, atunci ar fi posibil să fie mai implicați și să fie recunoscuți ca cetățeni mai activi, să fie implicați în diferite procese. Și această legătură să fie impulsionată. Cam atât. Mulțumesc. Mulțumim. Acum, vor regulamentului. Domnule președinte, onorată asistență, la fel este prezent avizul seminarului științific de profil din data de 7 aprilie 2023. Onorată asistență, este prezent întreg textul avizului și cu permisiunea dumneavoastră am să dau citire doar concluziilor care au fost făcute. Da? Dacă îmi permiteți. Deci, zic, este prezent avizul. Puteți să faceți cunoștință și dau doar citire concluziilor făcute de către seminarul științific.
În baza celor expuse, ședința seminarului de profil de specialitate 562.01 Teoria și metodologia relațiilor internaționale și a diplomației recomandă teza de doctor în științe politice a domnului Ienache Andrei cu tema Diaspora ca actor al relațiilor internaționale în procesul de europenizare, cazul Republicii Moldova, spre susținere în cadrul Consiliului Științific Specializat. Și tema, sau mai bine zis teza, a fost evaluată cu 67 de puncte. La fel, în conformitate cu deciziile luate în cadrul seminarului științific de copil, s-a luat decizia de a se forma Consiliul Științific privind susținerea tezei de doctor, s-a discutat despre recomandarea referenților oficiali și s-a decis respectiv decizia principală de a fi recomandată teza spre susținere. La fel, onorată asistență, este prezentă nota informativă privind recomandările și obiecțiile la teza de doctor a domnului Andrei Ienache cu tema respectivă, care a fost înaintată de către Consiliul, sau mai bine zis, Agenția Națională de Asigurare a Calității în Educație și Cercetare. Deci, conform notei informative, sunt înaintate următoarele obiecții, obiecții de care a trebuit să se țină cont pentru finisarea acestei lucrări. Deci, în baza examinării tezei de doctor în științe politice a domnului Andrei Ienache, în cadrul ședinții Comisiei de Experți în Științe Juridice, Politice, Militare și Informații, deci ramurile științifice 55, 56, 58 a Agenției Naționale de Asigurare a Calității în Educație și Cercetare, din data de 20 septembrie 2023, au fost formulate următoarele recomandări și obiecții. De a ajusta scopul lucrării conform temei tezei de doctorat, întrucât include unele elemente care nu sunt reflectate în temă. De a ajusta obiectivele și elementele de bază, problema științifică soluționată, valoarea aplicativă din adnotare cu cele din introducere. De a redacta concluziile la capitole, mai exact, să fie expuse pe puncte și nu narativ. De ajustat conform cerințelor ghidului de redactare a tezelor de doctor, volumul lucrării și volumul compartimentelor tezei, astfel încât să nu depășească volumul maxim admis. De asemenea, de echilibrat capitolele între ele după volum. De refăcut compartimentul concluzii generale și recomandări, deoarece lipseau concluziile expuse, în concordanță cu obiectivele trasate în compartimentul introducere. De descris în compartimentul concluzii generale și recomandări contribuțiile personale ale autorului cu subliniere semnificații teoretice și valorii practice, se va specifica expunerea ideilor respective în publicațiile autorului și la fel va fi reflectată contribuția autorului. De descris recomandările într-o formă succintă, laconică și la obiect. De redactat compartimentul bibliografie în corespundere cu standardele înaintate. De asemenea, de asigurat aceeași ordine de citare a autorilor în textul lucrărilor. De exemplu, pagina 29, autorul sunt menționați în ordine care sunt în teză. De asemenea, de format anexe conform cerințelor ghidului de redactare a tezelor de doctorat. Și teza trebuie supusă unei redactări stilistice și tehnice. Deci, vă mulțumesc pentru atenție. Și acum rugăm doctorandul să ne expună, dar cu referire la această lucrurile. În legătură cu faptul că timpul este limitat pentru a interveni un academician, eu rog permisiunea dumneavoastră să-i oferim cuvânt. Da, putem să schimbăm. Da, noi, doamnă Timac, dacă schimbăm în loc de suma, nu se schimbă. Eu cam plățit doar. Domnule profesor, bună ziua! Ne auziți? Domnule profesor, ne auziți? Conectați microfonul, vă rog. Nu vă auzim.
nu vă auzim. Că la laptop îi pornit volumul. Da. Dumneavoastră, poate nu-i inclus. Dumneavoastră, audio, cred că. El îi pornit, apropo, îi pornit de la... Da. Încercarea este, o să vedem dacă nu o să dați. Da, vă auzim bine, vă auzim bine acum. Da. Acum când ce am luat. În primă, vede, pentru faptul că nu sunt fizic cu dumneavoastră ca să particip, dar vreau să vă spun că am urmărit cu interes prin YouTube, acel instrument care ne-a oferit pentru să fiu și eu conectat la acest eveniment și acum vreau să vă produc în calitate de referentul de ceam conform statutului oficial al meu în cazul acestei susține. Și am să dau citire avizului meu care începe cu fraza următoare: lucrarea propusă spre susținerea de Andrei Enache prezint un studiu argumentat și bine documentat vizând fenomenul diasporii, așa cum este înțeles și discutat azi în contextul conștientizării potențialului acestuia și necesității de a valorifica oportunitățile pe care le oferă pentru dezvoltarea societății. În general, trebuie de salutat alegerea temei de investigare, care s-a materializat prin efectuarea unei cercetări din nivel de doctorat și formulez aici un sprijin al faptului dat, pentru că s-a dovedit a fi un studiu foarte oportun actual și generator de unele relative descoperiri. Pentru că subiectul diasporii este unul foarte important în prezent pentru Republica Moldova și, totodată, după cum consideră pe scurt de judicios autorul tezii, citesc, cercetările actuale asupra diasporii și raporturile lor cu statul sunt la un nivel incipient și incomplet. Acestea nu cuprind multitudinea de aspecte și particularități ale diasporii, pagina 30, se menționează acest lucru. După această observație despre multitudinea de aspecte și particularități ale fenomenului examinat, în pagina 30 ne pare foarte importantă, deoarece argumentează necesitatea studiului, dar și, de fapt, exprimă motivația autorului lucrării. De menționat că termenul diaspora, depășind cadrul tradițional și depărtându-se substanțial de înțelegerea sa cu plan istoric, a dobândit în prezent o accepție mai largă în contextul globalizării al mobilității transnaționale și al expansiunii noilor tehnologii de comunicare. În aceste circunstanțe noi s-a dezvoltat plenarea cea pus valoare pe care o comportă diaspora, concomitent, pentru țara gastă și pentru țara de origine, fiind evident importanța acestei pentru procesul, în primul rând, de integrare a migranților. Vreau să mă autocitez aici, mă iertați, dar am să fac referință la un articol în care am remarcat faptul că dacă acum câțiva ani majoritatea moldovenilor aflați în Italia erau încazați în acest caz sub nivelul calificării, sub experiențe personale de care te spuneau, acum poate fi observată o afirmare a acestora a unei părți, evident, despre ceea ce este, în cadrul unei noi dimensiuni de migrație, activitate antreprenorială, din putere de altfel foarte interesant și provizător. Astfel, fenomenul prin firmelor cu cetățeni moldoveni fondatori apare de loc de unul întâmplător, marginal, numă relevant, un număr de oameni de a avut capitularea cetățenii originale din Republica Moldova, care depășește
făcea acum câțiva ani 5.000 de unități, pe care erau majoritatea creează în sectorul productiv, mai ales al construcțiilor, restul operând în sectorul comercial, cel al serviciilor. Sectorul în care își concentrează cota majoră a activității în ordine generală a Secretariilor Universitari din Republica Moldova era și problem cel al construcțiilor, cu 61% din totalul pierderilor moldovenești. Ponderea acestui sector de activitate economică pentru o întreprindere cu stimulare moldoveni este superioară ca și cu ceilalți comunități imigrate. Vreau să vă spun că, într-un momentul constatării acestor date statistice, firmele create, constituite de cetățeni originari din Republica Moldova, erau de 4 ori mai mari decât firme constituite de cetățeni din Republica, din țara vecină, Ucraina. Dar nu știu comparat cu opțiunile Republicii Moldova și Ucrainei. Acest lucru este, după mine, destul de relevant. O astfel de proporții, care au existat în proces de migraționare în consecință, formarea diasporilor a determinat agenția și organismul internațional față de tendințele în această sferă. Aspectul doctorantul Andrei Enache a acordat atenție specială. Vreau să spun că autoritățile europene au recomandat prin raportul Diaspora Council al Comitetului pentru Cultură și Educație, autorul raportului, Ileonora Petrova-Michevska, țărilor membre să recunoască existența culturilor diasporilor ca parte integrată a țărilor de origine și a țărilor gazdă, să consolideze relațiile culturale dintre comunități de imigranți cu țara de migrație și cu țara de origine, precum și să ia origine politică de față, să instituie un dialog atât cu comunități de diaspora, programe culturale, expoziții, funcții, materiale, să implice structuri diplomatice, autorități locale, sectorul privat, procesul de emigranți și descendenților. A fost menționat un lucru important al instituțiilor europene și internaționale, ONG-uri, al tehnologiilor și al mass media, al rețelelor internaționale, al infrastructurii diplomatice. Vreau să menționez aici mass media. Eram în Italia și e foarte interesant că am privit un post de televiziune format de migranți într-o țară asiatică, orientat exclusiv spre interesele acestei diaspore etnice. Este un lucru destul de relevant faptul că aceste posturi apar de acum și că ne vorbesc este o consistență de diferit aspect al acestor diaspore. Chiar de astfel este o serioasă privință instituțională, deja existentă și necunoscută, de abordarea problemei de astăzi și putem constata că lucrarea lui Andrei Enache cel scrie în șirul de lucrări consacrat de unele din cele mai actuale probleme ale conflictului și relațiilor internaționale. Cu alte cuvinte, actualitatea temei este indubitabilă, fiind determinată de dinamismul proceselor social-politice și culturale, desfășurate în spațiul internațional contemporan, generând oportunitatea căutării răspunsurilor la dificilile probleme ale conjuncturii social-politice actuale. Prin această lucrare s-a reușit lansarea în spațiul științii, dar și în spațiul politic, a problemelor arzătoare care țin de evaluarea stării lucrurilor în domeniu, de căutarea soluțiilor în sensul de eficientizarea activităților ce țin de scrierea diasporei și în paralele acțiunilor sociale, politice, economice, culturale ale Republicii Moldova. Probabil este prima lucrare care sensibilizează în mod sintetic percepția publică asupra diasporei, orientându-o spre acordarea unei atenții cu venituri sectorilor de studiu. Aș opinia acest lucru considerând că teza de notă argumentarea științifică a problemei în cauză. Dar dezvăluie și ambiția autorului și a producătorului științific, atitudinea hotărâtă de care dau dovad în majoritate față de destinul existențial al neamului. Apreciem acest lucru ca fiind un meriu al lucrării examinate. Evidențierea rolului de astăzi, așa cum lucrează autorul, includerea de astăzi în cadrul transmisiunii de politică externă, este un instrument pentru consolidarea raportului
bani și credit să dea considerate de actori nestatali, ai de la cei cei care au funcționare. Datorită resurselor de care îi spun și ai influenții lor asupra unor procese social-politice importante, atât la nivel regional, cât și internațional, am citat din pagina 9, apare destul o problemă de studiu din conturată și urmărit cu atunci întregii cercetări legată interesări de amploare a fenomenului și relevanța problemei date. Relevanța despre cât îi vorbim vine în primul rând din faptul că nu notăm în general diaspora italiană, franceză, ori elvețiană, în Moldova. Dar vorbim despre diaspora moldovenească în Italia sau în alt stat, de aici trebuie să recunoaștem că există un specific al țării, nici și subdezvoltate, pentru care, pentru moment, problema diasporei, practic, este o problemă a supraviețuirii și tocmai de aceea ea trebuie menționată cu toată seriozitatea, atât din partea mediului justiției, cât mai ales de medicii. Din chestul tehnic, de fapt, ce zic, prin argument cheie, diaspora, respectate în condiția justiției, diaspora, actor al relațiilor internaționale, fenomenul europenizării, și adăugăm aici conceptul integrării europene, ca titlul acesta. Aceste sentate reprezintă actele de cercetare determinate a scolii și, în majoritatea cazurilor, autorii reușesc să se exprimeze analiza lor, să depășeze în contextul general și de acțiune coerența investigației. Este salutat faptul că autorul proiectului care investigație este cel mai fi are indicit cu privința spre principale, formulând doar obiectivele propuse, adică depinde metodologice necesare, conturând propriul scop de funcționare problemei fizice. Și dificultățile existente, pe care nu te-am făcut tot, lipsa unei teorii complexe a diasporii. Pagina 33. Nu intind că să selecteze una din definițiile de circulație, cea aparținându-i Robin Coer, o comunitate de oameni cu origine comună, care au rezidență permanentă ori temporară, în afară statului de origine, deci incidenții ori aparținându-i de religioare, pentru a-i asigura itinerarul adecvat al cercetării. Este întreprins o discutare atentă a conceptelor utilitare. Să judecească considerațiile aduce pentru planificările necesare. Integrarea europeană, încumplit de procesul de elaborare a politicilor Uniunii Europene, iar europenizarea desemnează impactul acestor politici al Uniunii Europene asupra statului meu, în special celor care se regăsesc în procesul de aderare la Uniune. Mai departe. Sau, majoritatea cercetătorilor care au abordat fenomenul europenizării fac referire la proceselor pierde. Instituționalizare, transformări la nivelul regimului de guvernare, influențelor democrație, respectul valorilor europene și așa mai departe. Europenizarea este percepută ca un proces complex care cuprinde o serie de etape și transformări esențiale pe care de state, de pagina 47. Și mai am aici încă câteva exemple, dar nu pentru a publica lucrurile trec peste ele, vor fi prezente în textul adic. Acest lucru este datorat unei bani teoretice suficient explorate, oferind posibilitatea unei sinteze de mesuri și specifice problemă în cauză, respectiv sistematizări și valorificări destul de îndrăjite a rezultatelor cercetărilor de prinții anterior de specialiști în materie. De primier, în cultura lucrurilor, menționat că este subordonat de probleme scopuri și trații publice, se prezintă închegată într-un mod bun de prezentări mari și ulticios, asigurând examinare complexă și pertinentă a problemelor în baza unor observații, instituții și constatări argumentate. Aceasta este o mică chestie a faptului să imprime studiul în decizionarea și importantă științifică studentică și în același timp să individualizeze și să personalizeze acest studiu. Bine, mergem mai departe în textul analizului meu, care se indică celor trei capitole care urmează conținutul piezei. În interesa partea spune că prezentul capitolul al treilea, antrenarea de astfel, moldovenești în procesul de europenizare a Republicii Moldova, cu detalii relevante asupra partea comunităților și caracteristicilor de astfel. Și politici de stat și
procesul de formare iar ședințele astrumului cu instituțiile statale și nu doar. Deci, cu de grele de astfel, cu politici și prezentări de instituții de europenizare ale statului. Am să mă opresc acum la câteva obiecte sau sugestii pe care am găsit de cuvinte să le spun aici, pentru că această lucrare ar putea să apară în continuare în calitate de monografie sau de o lucrare de scriptură. Și atunci autorul va spune orice de aceste câteva sugestii. Pentru că, în fond, problema europenizării este foarte importantă, foarte interesantă, modul în care ea e și abordat este important. Și eu, fiind autor de câteva lucrări în același domeniu, am trecut pe cuvință, accent și pe unii gesti. Lucruri care nu întotdeauna au reușit să zicem autorul, și așa, cum era bine. Se întâlnesc în pagini lucrării unei asemații de ordine general. Marcate de lipsă de concretețe, de exemplu, cazul conferării intense în domeniul general, marcate lipsă în domeniul educației germane, se datorează în mare parte de astfel de momente, care au avut un rol diplomatic de prezentare a acestor legături și acordul de conferare bilaterală în acest domeniu. Da. Da. Mă întreb eu, în ce constă așa, zice un rol diplomatic? Sau, în continuare, în pagina 135, un alt fragment la chem care nu îi prezintă detalii necesare, care ar fost necesare aici. Uneori, atenția acordată serviciilor consulare pentru reprezentanțe de actori pare a fi excesivă în comparație cu alte modalități de interacțiune a ambasadelor cu diaspora, pentru problemele aflate în atribuția ambasadelor și de Ionache știi foarte bine acest lucru, e mult mai mare să ne reducându-se la relații, facă relații cu diaspora, chiar dacă acțiunea ei pot apărea spectaculoase și producătoare de impresii implicinate, dacă ne uităm la pagine de Facebook, care ambasadorilor sau site-urile ambasadelor. Ai existat în cadrul cercetării o anumită neglijență față de concretețea a germanilor. Pentru că de-a târziu se găsesc în textul pieței referită la o cifră foarte importantă. De astfel am îndoriată, circa 250 de asociații create în timpul 36 state. Iată, astfel de elemente trebuie să fie în prim plan într-o lucrare de genul cinezii la care se discută. Tot așa, în cadrul unei recomandări, constatăm necesitatea de centru de stabilire a unor centri culturale regionale, pe lângă ambasade. Eu mă întreb dacă dispunem de resursele financiare necesare pentru a putea avea astfel de centri culturale regionale și mă gândesc că atunci oare nu este mai rezonabil să fie create parteneriat sau acțiunile de sprijinul Institutul Cultural Român, aici, o cu totul. Altă structură cu alte posibilități și cu multe oportunități de a ajuta regimul și ambasadei Moldovei. Autorul nu a fost prea gândit și laborios în ceea ce privește denumirea capitolului, capitolul 1. Toate aceste subcapitole au un titlu europenizare, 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 trebuia să fie mai evidențire. Nu e astea sunt de grab, nu e un post mai mare. Pot să zic că am citit un de acest lucru. Da, un lucru foarte important. Trebuia în viziunea mea de ajutatul nu ce mai spun, dar atenție problemă politice sau, zicem așa, rolul de astfel este spus că este legat de participare electorală. De exemplu, în anul 2005, s-o scrie o agenție în parte de participare de astfel la procesul electoral. A
atunci au fost înregistrate circa 64.200 de cetățeni moldoveni care au votat. Adică e 4 ori mai mult decât anterior. La scrutinul prezidențial de 2020, numărul votaților este votarea tot de aproximativ 260.000 de cetățeni. Iar marajele parlamentare poate fi iulie 2021, deci 220. Acestea sunt decizii care sunt explicate și comentate și analizate și de publicare. Da. Și o sugestie ce ține de sursele bibliografice. De-a părut că cum am revestit în această listă mai multe studii, lucrări ale doctoranii de Ecaterina de Leu, care a scris despre diaspora. Doamna academician, noi vă mulțumim mult pentru... Mă auziți? Mă auziți, mi-a? Da, da, da. Vă mulțumim mult pentru această apreciere și vreau să aduc la cunoștință, dar noi toți îl cunoaștem. Domnul academician este unul din cei mai mari specialiști în domeniul migrației, are monografii, are o mulțime de articole și mai putem... Și europenizării. Și europenizării. Migrația are și diaspora acolo, migrația în Italia, mai multe monografii, n-am să-i numesc acolo. Și vreau să spun încă un lucru, nu că e prietenul meu, dar are o calitate care e o nouă. Precis 100%. A citi orice virgulă, a izola, a scoate minuțios, dacă i-ai dat mâna lui să citească, să știți, să ați convins dumneavoastră. Da. Noi vă mulțumim, vă dorim sănătate, domnul academician. Mulțumesc! Și eu vă mulțumesc, domnul academician. Cum procedăm în urată asistență? Vă venim și la al doilea referent și pe urmă răspunde dumneavoastră lui cum? Da, da. A? Da, da. Chiar cum se răspunde la domnul la aceste observații și după aceea? Nu vine, hai. Da. Răspundeți la observații. Certă. Este de cur. Vă referi prioritate la avizul domnului profesor Victor Moran. Ne cunoaștem chiar de la începutul cercetării. O minută, pentru avizul dumneavoastră să răspundeți. Răspundeți la observații care cu referire la observații de anul cec, incluse în avizul privind găsirea Consiliului Științific
specializat, au fost luate în considerare și în discuție cu domnul profesor Grigore Vasilescu le-am parcurs fiecare și practic toate recomandările și obiecțiile au fost soluționate. Am realizat un tabel cu modificările realizate la teza de doctor. Modificările sunt menționate cu trimiteri la pagine unde au fost realizate modificările. Referință. Cu referință și în cadrul ședinței prealabile de constituire a Consiliului Științific Specializat pentru studiile tezei, am prezentat aceste modificări care au fost aprobate și a fost confirmat soluționarea acestor obiecții. Tot, da? Bun, mulțumim, succes. Acum îi oferim o să răspundeți. După îmi recenzez, da? Să accept așa, da? Cum că am obținut. Lasă. Îi oferim cuvântul referentului, doamna Ludica Panța, doctor în științe politice. Bine, atunci nu faci Ludica. Arată astea un lucru care îmi mândresc. Asta e una din cele mai bune doctorante ale mele, care după dau drept exemplu la toți doctoranții mei, care e foarte cărturată, sârguincioasă, muncitoare, a făcut teza înainte de timp și e o profesoară foarte, foarte bună, la nivelul care trebuie. La culim acțiviază și eu mă mândresc. Mulțumesc, domnul profesor. M-ați emoționat. Acum deja îți trebuie bunul la suflet și să nu fiu prea critică. Stimați domnule președinte... Ridică încă ceva, nu vă sperați. Iată eu, de pe una să rupim protocol, proces verbal. Stimați, mult stimați, domnul președinte, domnul secretar. Domnule, că așa, noi suntem stimați aici 3 ore când suntem. La urmă, nu mai suntem stimați. Și poate fi și nestimați aici, stăiți ca unul. Așa că, domnule, mai bine consider ca să fie. Domnule profesor, da. Stimați colegi, conducător științific, stimați doctorand, în primul rând trebuie și eu neapărat să menționez și colegii mei, urat succes, mulțumesc pentru onoare, astăzi este prima dată când sunt în calitate de referent oficial, după ce acum 2 săptămâni am fost membru a comisiei și a fost ca un fel de repetiție, dar iată astăzi sunt în calitate de referent oficial și mulțumesc pentru această oportunitate. Acum, deoarece am scris avizul pe 4, aproape 5 foi, eu să încerc să punctez cele mai importante momente pentru ca să economisesc și timp și nervii lui Andrei care așteaptă finalul acestui eveniment. Eu neapărat vreau să zic, să fac o constatare cu care o să încep. În orice cercetare, fie vorbim de studii doctorale sau al domeniu, trebuie să existe continuitate. Pentru că atunci când există continuitate, cu adevărat noi observăm dezvoltare și științii, a cercetărilor și a Republicii Moldova. Soarta a făcut ca cu aproximativ 10 ani în urmă să cercetez și eu diaspora, doar ca actor a diplomației publice a Republicii Moldova, și am văzut că Andreea a menționat acest articol. A fost foarte dificil pentru mine. Cu 10 ani lucrurile erau altfel. Și atunci când domnul Vasilescu mi-a dat ajung imediat și la problema cu chestionarele, și atunci pentru mine a fost dificil. Lucrurile într-adevăr s-au schimbat. Exista atunci o dispută istoriografică în Republica Moldova, în mediul academic, dacă putem folosi sau nu noțiunea de diasporă, se prefera comunitatea moldovenilor de peste hotare. Și eu m-am încăpățânat și am scris totuși diasporă, deși încă nu era la nivelul la care putem într-adevăr să vorbim astăzi. De aceea eu am citit cu mare atenție lucrarea, bine și postura de referent oficial impunea ca eu să fiu atentă la ce s-a scris, dar mi-a fost interesant ce s-a schimbat în acești ani, ce mai trebuie să schimbăm neapărat pentru ca diaspora să fie într-adevăr un actor important a relațiilor internaționale sau chiar în conformitate cu rolul pe care îl cercetasem eu ca actor a diplomației publice. Că este o temă actuală, asta este bineînțeles. Fie că luăm contextul globalizării sau aderării la Uniunea Europeană. Da, deci tema diasporă este una importantă, fiindcă este într-adevăr un actor, o să citesc neapărat această frază, a diplomației clasice în general și a celei publice în mod particular, la care se apelează tot mai des pentru a facilita politica externă, pentru promovarea agendei de dezvoltare, implementarea practicilor instituționale europene. Este într-adevăr o temă multidimensională, transdisciplinară, iată,
vorbeam în contextul proiectului, da, deci specialitatea relații internaționale necesită să fie neapărat această dimensiune transversală, transdisciplinară, cum vreți așa zice, dar care este importantă și atât se regăsește în, în lucrare. Trebuie neapărat să menționez la capitolul actualitate că Andrei nu a mers într-o viziune fantastică, da? Deci fiind conștient că Republica Moldova se înfruntă cu un șir de probleme, atât din perspective demografic, social și de securitate pe care le-a analizat migrații, provocări în domeniul securității, deci toate ele sunt ancorate și felul cum s-a realizat cercetarea, deci s-a ținut cont și de aceste aspecte importante, dar originalitatea și probabil pentru că, într-adevăr, a menționat și domnul academician, mai sunt în Republica Moldova studii și analize la capitolul diaspora, fie domnul Moșneaga, domnul Moralu, da, de ce i-au scris, ce a venit nou și mi-a plăcut extrem de mult, deci la Andrei, el a cercetat rolul instituțiilor naționale în stabilirea și consolidarea relațiilor statului cu diaspora și în mod deosebit a impactul acestor asupra mobilizării diasporii. Cum noi trebuie, instituțiile statului, în primul rând, să contribuie la să-i convingă pe moldovenii noștri, dar nici plecați peste hotare, ca ei să contribuie la acest proces de europenizare. Și aici probabil este și originalitatea lucrării pe care eu am remarcat în mod esențial. Structura, într-adevăr, este una coerentă, este în conformitate, teza elaborată în conformitate cu cerințele ANACEC. Baza teoretică a lucrării este foarte bine conturată în partea productivă, despre inovații, originalitate am zis. Nu întâmplător a fost întrebarea mea. Eu cunosc pe Andrei, mi-a fost student acum câțiva ani. Și întrebarea a fost una provocatoare, mie mi-era interesant, pentru că și în lucrare s-a văzut și iată la valoarea practică a cercetării aceste două dimensiuni sau două caracteristici, Andrei Enache cercetător și Andrei Enache diplomatul. Și mie mi-era interesant cine o să răspundă astăzi, Andrei Enache diplomatul sau cercetător, a răspuns cercetătorul, dar a dat un răspuns diplomat. Da, deci și de asta deci a fost și întrebarea mea cumva un pic provocatoare. Nu o să merg pe capitole despre, da, deci m-am subliniat, este chiar din lucrarea ta, un accent, în capitolul 3 se regăsește, accentele, da, deci se pun în mod clar pe necesitatea motivării, participării mai active a diasporii în procesul de europenizare. Iată aici, probabil, se deschid niște perspective interioare de cercetare. Bibliografia mi-a plăcut foarte mult, în primul rând că este în patru limbi, s-a văzut și asta întotdeauna, includerea lucrărilor în mai multe limbi, sigur că facilitează și acordă această dimensiune multilaterală prin activarea și a gândirii critice și felul cum se tratează sau se cercetează o problemă în diverse state. Și ajung și la problema cu chestionare, cu ceea ce am început inițial, când îmi scriam teza de doctor, eu am făcut o tentativă. Domnul Vasilescu, apropo, mi-a dat această sugestie să fac chestionare în diaspora. Eu am încercat, nu s-a primit. La nivelul anului 2014, deci era prematur și mă bucur că ți-a reușit și am scris și în această anex, am scris în aviz că menționăm în mod deosebit aceste chestionare și întrebări pentru interviuri cu reprezentanții instituțiilor de stat și liderii asociațiilor cu diaspora, pentru că asta a dus un plus valoare lucrării. Și aici vin și cu obiecția, o mică obiecție pe care am zis-o și verbal, pentru a continua iată cercetările, pentru viitori cercetători. Da, noi am citit 100 și câte pagini sunt acolo, deci asta ia timp. Pentru că rezultatele acestor chestionari, ele se regăsesc în lucrare. Dar iată pentru cineva care vrea să continue cercetarea, este ar fi foarte bine dacă s-ar regăsesc sub formă de diagrame, tabele, pentru că economisești timp pentru viitorii cercetători. Eu sper tare mult că monografia care o să apară, și sunt sigur că o să apară, pentru că merită într-adevăr că această lucrare să fie publicată, se vor regăsi, iată, la anexe, sub formă de diagrame, tabele, pentru a facilita lucrul celor care analizează și vor analiza în continuare problematica diasporii, dau citiri și concluzii. În pofida acestor mici obiecții pe care le-am avut, lucrarea, într-adevăr, corespunde exigențelor înaintate față de lucrările de acest gen, iar autorul merită conferirea titlului științific de doctor în științe politice la specialitate, teoria și metodologie relațiilor internaționale și a diplomației. Vă mulțumim și noi, mulțumim. Iată, conducătorii științifici trebuie să țină cont. Vom mai avea nevoie de referență, iată, la dispoziția noastră. Thank you.
trecem la următoarea. Dacă se răspunde la obiecții, eu vă răspund. Vă, domnul Pan. Nu, nu, a, la rece. Da, răspunsul la recenzie. Da, da. Vreau să mulțumesc stimatului domnul profesor Victor Moraru și doamnei doctor, coordonator de proiect, doamnei Rodica Banță, pe care îi cunosc și stimez și sunt prieteni pentru mine. La elaborarea și selectarea tematicii tezei mele, inclusiv a influențat și lucrarea de cercetare a doamnei Rodica Banță, care mi-a dat principalele repere pe care am care să o iau de cercetare. A fost foarte complex. Vreau să mă refer că au fost multe aprecieri bune și favorabile. Vreau să mă refer la obiecții de care sunt parțial menționate și de doamna Rodica și domnul profesor. Sunt două domenii, aș spune că sunt două tematici de teză într-una. Demonstrarea diasporei că este un actor al relațiilor internaționale și demonstrarea că diaspora contribuie la europeanizare. Și a fost marea provocare a mea a fost să combin aceste două într-una. Și evident că volumul pentru a demonstra avea să depășească cu mult limitele puse de cercetări și ca volum de text și ca volum de lucru. De aceea nu am reușit să fac și să fac toate, să sintezez toate rezultatele chestionarilor și interviurilor care puteau fi ca diagrame și sper că vor fi utilizate mai departe în monografie, dacă va continua, și publicațiile ulterioare. Și foarte important să menționez că în realizarea chestionarilor și interviurilor m-au ajutat foarte mult contactele personale pe care le-am avut cu liderii diasporei, pe care i-am întâlnit la forumul anual a diasporei de la Chișinău, contacte personale, diferite acțiuni și conferințe a diasporei, am făcut contact și legături personale cu mulți lideri din cadrul diasporei, din Italia, Franța, Elveția, Germania și Ucraina, cu care am ținut legătură și inclusiv Polonia, și inclusiv și cu diferiți cercetători care aveau contactele lor și astfel a fost mai ușor, și inclusiv mediul online, a fost ușor să îi contactez, să identific grupurile lor de acțiune, de activitate, de colocare, de rețele de socializare și am transmis și ei au fost foarte receptivi, au înțeles scopul lucrării că este beneficiul lor și au fost receptivi. Vă mulțumesc frumos! Și noi vă mulțumesc! Următoarea etapă, e în ultima, aproape, pentru că, conform regulamentului, ne expunem membrii Consiliului în mod obligatoriu asupra tezei. Dar, dacă sunt doritori de la, cum spunem noi, la societate civilă, când susținerea este publică, poftim, vă oferim cuvântul. De la societate civilă, dorește cineva? Nu, membrii Consiliului. Nu, după regulament vorbesc. Vorbesc, dacă sunt doritori de la societate civilă, public, în mod obligatoriu, vorbesc membrii Consiliului. Eu de asta așa nu nu sunt, da? Atunci oferim cuvântul doritorilor din membrii Consiliului. Poftiți cine dorește primul, dar ne limităm 3-5 minute maxim. Noi am ascultat prezentarea, rubricetă, poftiți. Cine dorește din mine? Începeți cu așa cum ați început cu doctorii înainte. Nu desfășesc. Da. Doamna Ejov, șefa departamentului, șefa mea din Rusia. Mulțumesc frumos că ți-am când ai început o formă gravă cu cititorilor științifice cu procesul și habilitații. Deja la urmă sunt membrii, doctori și conferențari. Bine cu totul bine. A, dumneavoastră. Bine, lăsați, totul bine. Eu fac acest lucru și eu așa. Încă o dată, onorată asistență, stimați membrii Consiliului Științific Specializat, stimați referenți, stimat doctorant, societate civilă. Dacă îmi permiteți, cred că și discursul meu o să încep cu o notă puțin formală. O să mă expun mai întâi și o să vă felicit cu acest cu această reușită, cu această susținere publică. Cred că și în cazul doamnei doctor Banță Rodica, dumneavoastră mi-ați fost maestrant, mi-ați fost student
Și atunci cred că acest lucru, cumva și departamentul și facultatea onorifică, că doctoranții au trecut toate trei cicluri de studii, ați început la ULIMA, ați continuat ciclul 2 la Universitatea de State din Moldova și ne bucurăm că astăzi suntem martorii acestui eveniment frumos. Cred că, dacă ne permite să spunem, nașterea unui cercetător, dacă până acum noi am vorbit cu se de doamne cu acții de regulă, într-un timp scurt, dar aveam un nou doctor în științe care se alătură acestui pleiade și dacă ne vorbim atât de timp de acest spirit de frișpa, îmi permite să spun, cred că și astăzi îl simțim, pentru că da, este un eveniment foarte important. Vreau să specific încă un lucru la membrii comunității științifice și la societatea civilă. Domnul conducător științific a menționat că dumneavoastră ați intrat la studii de doctorat în anul 2015, dar cred că nu toți cunosc acest fapt, dar eu să deschid paranteză că în această perioadă de la 2015 până la 2023 inclusiv, sunteți și tata de trei fete minunate. Cred că acest lucru tot este destul de complicat ca să reușiți să atingeți acest palier înalt, să susțineți teza cu brio conform regulamentului. Noi nu luăm în considerație că termenul a fost extins prin hotărâre de guvern. Dumneavoastră ați reușit să faceți acest pas conform vechiului regulament, să susțineți în termeni. Vă felicit, felicit și pe conducătorul științific, pentru că domnul Vasilescu a menționat acest lucru, dar menționez și eu, la noi, la Frișpa și la Universitatea de Stat și chiar în țară, este promotor al valorilor europene, este autor a foarte multe monografii, articole care sunt consacrate aceste probleme și acum noi suntem martorii unei analize foarte detaliate a rolului diasporei ca actor internațional în cadrul integrării europene Republicii Moldova. Chiar acum, actualmente, această temă este foarte actuală și importantă, pentru că noi vorbim despre începutul negocierilor de aderare și dumneavoastră, ca reprezentant al diasporei, care deja ați menționat, o să aveți tot un rol crucial și sperăm că dumneavoastră tot cumva, prin aportul dumneavoastră și științific și empiric, o să influențați acest proces de negociere. Și acum deja o să vorbesc mult mai structural, conform regulamentului și deja o să mă expun asupra conținutului sesiei, cu permisiunea dumneavoastră. Cum deja am menționat și la început, problema care este abordată de către dumneavoastră este foarte actuală și importantă și deja citesc chiar și citatul cu care eu 100% sunt de acord, care este găsită în teza dumneavoastră, că diaspora în cadrul strategiilor de politică externă este un instrument pentru consolidarea raportului bilateral și multilateral dintre state, confirmă statutul lor special și tendința de a considera drept și este considerat drept actor nestatal al relațiilor internaționale, datorită resurselor de care dispun și a influențelor asupra unor procese social-politice importante, atât la nivel regional, cât și la cel internațional. Republica Moldova, prin asumarea europenizării și a procesului de integrare europeană, s-a alăturat tendințelor de valorificare a potențialului migrației și a diasporei în cadrul procesului de dezvoltare și a celui de europenizare. Tot aici vreau să vă comunic, stimați membrii a Consiliului, din punctul meu subiectiv de vedere, obiectul, scopul și sarcinile tezei corespund specialității 56201, teorie și metodologie relațiilor internaționale și a diplomației. Chiar dacă teza este foarte corelată cu cealaltă specializare, deja 04, care este consacrată proceselor de europenizare și integrare europene, cazul dumneavoastră, obiectul, scopul, încă dată corespund specialității alese. Teza de doctor, din punctul meu de vedere, este structurată logic, are o structură corectă, introducerea trei capitole, concluzii, bibliografie și anexe. Structura lucrării este logică, care chiar asigură expunerea deplină a temei de cercetare, realizată consecutiv a sarcinilor stabilite și atingerea scopului propus. La planul tezei, care include trei capitole, se adaugă un paragraf care conține concluzii preliminare, chiar sunt respectați în asemenea manieră prevederile regulamentare. Actualitatea și problema abordată sunt bine prezentate la nivelul exigențelor, fiind introdusă o doză înaltă de claritate a semnificației subiectelor supuse investigației științifice. Scopul și obiectivele sunt corect fundamentate, reflectă nu numai subcapitole care se regăsesc în planul lucrării. De asemenea, acestea și găsesc reflectarea în concluziile și recomandările prezentate de către autor. Același concept se include și importanța teoretică și valoarea aplicativă a lucrării și aprobarea rezultatelor.
Dacă noi ne referim, și aici posibil o remarcă din partea mea, dacă noi ne referim la capitolul istoriografic, este destul de bine acoperit, este selectată o multitudine de elaborări care au o semnificație importantă. Materialul este defectat, având în calitate un criteriu de protejare a aparținenței statale a autorilor. Sunt remarcați majoritatea studiilor care sunt editate în Republica Moldova, dar sunt unele studii care, din păcate, n-au găsit reflectare și acest lucru deja a expus referentul oficial, primul referent, domnul Dimitian Morală, cred că nu este cazul aici și mă opresc. Chiar dacă noi vorbim despre literatură care a fost selectată, studiul respectiv conceptual este important atât pentru mediul universitar academic, cât și sectorul asociativ, în situația care a permis doctorandul chiar să lucreze la nivel de studii înalt, sub capitolul care chiar sunt consacrație rolului diasporei a Republicii Moldova în procesul de integrare. Dar aici, dacă ne referim la volum, lucrarea este simetrică, dar posibil ar vrea să văd mai mulți publicații și evoluția publicațiilor din Occident, respectiv posibil spațiul post-sovietic și Republica Moldova. Posibil mai mulți autori care se dedică studierii din punct de vedere științific, ca să demonstrați că diaspora este un actor a relațiilor internaționale. Dar acest lucru este subiectiv și eu consider și dumneavoastră în lucrările următoare care o să aveți, puteți să expuneți chiar sau într-o monografie, să deschideți mai multe paranteze, pentru că aici volumul tezei nu vă permite să analizați pe deplin absolut toate publicațiile. În încheiere, autorul face balansul studiului, formulează principale concluzii și recomandări. Concluziile și recomandările care sunt formulate de autor sunt concrete, logice, realiste, bine argumentate, care chiar îi dau principalele rezultate ale investigației. Incontestabil este că teza are o aplicare practică. De asemenea, concluziile tezei de doctor sunt în corespundere cu concluziile articolelor științifice care sunt publicate de către autor și care intră în reviste științifice de lista publicațiilor recomandate de către ANACER. Textul tezei este elaborat coerent, în consecutivitate logică, stilul prefectării este academic, națiunile, categoriile de specialitate sunt folosite corect, care chiar denotă bună cunoaștere a aparatului categorialului mediatic. Capitole, cum deja am menționat, se încheie cu unele concluzii, generalizări. Chiar eu vreau să subliniez că există o polemică științifică care am văzut-o citind teza. Suportul bibliografic este bogat, conține surse care au apărut în diferite perioade, chiar și sursele care au apărut recent. Autoreferatul lucrării, pentru că am analizat și teza și autoreferatul, vă comunic, stimați domnului președinte și doamne secretar științific, că autoreferatul lucrării reflectă structura și conținutul tezei, corespund tuturor cerințelor care sunt înaintate de către Agenția Națională de Acreditare și Atestare. Cele expuse mai sus permit mie să formulez o concluzie că teza de doctor în științe politice elaborată de către doctorant Inache Andrei cu titlul Diaspora, factor al relațiilor internaționale, procesul de europenizare, cazul Republicii Moldova, la specialitate 501, teorie și metodologie relațiilor internaționale și diplomației, corespunde cerințelor Agenției Naționale de Asigurare a Calității, iar autorul merită să-i se acorde titlul științific de doctor în științe politice. Vă mulțumesc mult! Și noi vă mulțumim, doamne Joar. Poftință Cristina, doctor în științe politice, de gradul conferențial. Bravo! În timp apropiat. Mulțumesc, stimate domnul președinte, stimate secretar, onorată asistență, dragi colegi. În primul rând, îmi permiteți și mie, domnul Ianache, domnul Vasilescu, să vă felicit cu acest pas important, cu acest rezultat frumos al unei munci enorme. Vă doresc să vă opriți aici, pentru că sunt sigură că o să faceți multe cercetări frumoase, chiar în domeniul pe care l-ați cercetat acum. Dacă să ne referim la analiza lucrării prezentate, vreau să menționez că problemele abordate în teza de doctorat în științe politice
Cu siguranță se disting prin actualitate și importanță, mai ales acum, prezent în contextul în care Republica Moldova a devenit stat candidat pentru aderare la Uniunea Europeană, iar rolul diasporii tot mai mult crește în procesul de facilitare a raporturilor de cooperare, principal dintre Republica Moldova și statele membre ale Uniunii Europene, precum și în procesul de europenizare a Republicii Moldova. Și actualitatea temei este degajată și de necesitatea de a studia cum diaspora da, contribuie la acea legătură dintre Republica Moldova și alte state și asigură transferul de experiență, de valori și competențe. Teza este structurată în conformitate cu rigorile pentru acest gen de lucrări, introducere, compartimente de conținut, concluzii, anexe și în conformitate cu obiectivele propuse pentru cercetare, autorul a formulat conținutul în trei compartimente. Lucrarea este bazată pe analiza subflor bibliografice și documentare relevante pentru studiul rolului diasporii și a procesului de europenizare. Bibliografie variată în limba română, rusă, engleză, poloneză. Subcapitolul istoriografic, trebuie să menționăm că este apărțuit bine. Materialul este perfectat și la moment în calitate de criteriu de partajare apartenență statală a autorilor, atât din mediul academic, universitar, cât și cel din sectorul asociativ, ceea ce a permis autorului să valorifice pe deplin scopul și obiectivele trasate care corespund domeniului de cercetare. Au fost bine elucidată și o prioritizare a cercetărilor efectuate asupra conceptului de diasporă, s-au evidențiat studiile realizate prin marginea conceptului de europenizare, s-a arătat relativ rolul diasporii în procesul de vreau să menționez că teza este fundamentată pe o bază teoretică solidă și relevantă, compusă în lumină concepte și teorii clasice și contemporane ale termenului de diaspor, captura relatorilor internaționale, cât și acelui de europenizare. Deci, sunt analizate în cadrul lucrării o serie de tendințe internaționale și factori semnificativi care confirmă rolul diasporii în cadrul relațiilor internaționale și este efectuată o clasificare generală asupra activităților pe care le întreprinde diaspora, modul de interacțiune a diasporii cu statele și asistența pe care aceasta o acordă statele. De asemenea, autorul cu succes studiază exercitarea contribuției directe și indirecte a diasporii la procesul de europenizare. Lucrarea se distinge prin noutate și originalitate datorită abordării într-un sistem integru a diasporii și a rolului ei în procesul de europenizare și prin formularea rolului instituțiilor naționale în raporturile statului de diaspora, impactul acestora asupra mobilizării diasporii în procesul de europenizare, desigur că contribuie la capitolele de inovație și originalitate științifică, împrimând rezultatelor obținute de către cercetător o relevanță deosebită. Vom sublinia, de asemenea, că rezultatele obținute se disting nu numai prin semnificație conceptual-teoretică, dar și aplicativă. Și în acest context menționează în special calitatea metodologică a investigațiilor, raportul metodelor de interviu și sondajul PIN și ce am spus de acord cu colegii mei care au menționat că era binevenită o desfășurare mai amplă a acestor metode și cum le-ați utilizat. E oportun de evidențiat și analiza bunor practici a altor state, ceea ce, desigur, prezintă interes și reperi importante pentru Republica Moldova. Recomandările efectuate în lucrare se disting prin adresare concretă, realism și fizibilitate. Analizele și concluziile sunt logice, dar în același timp permit și sugestii și recomandări stile, lăsând spațiu pentru continuarea investigațiilor. În general, vreau să spun că textul este elaborat coerent și în consecutivitate logică, stil perfectării
este academic, sancțiunea deci categoriei de specializare sunt folosite corect și denotă vina cunoașterea aparatului categorizare. Capitolul se încheie cu concluzii de rigoare, sistematizând și generalizând materialul cercetării științifice. Suportul bibliografic este bogat și variat. Bibliografia deci include 26.000 de curse. Concluziile generale totalizează cercetările efectuate, imprimându-le un caracter finalizat pentru moment și coerență, dar fiindcă sunt expresie a obiectivelor trasate. Dacă să mă refer la autoreferat, acest autor conține puncte de ardeile expuse pe pagini tezei și deci lucrarea este respectată regulamentar. Numărul publicații la temă autorului tot este consistent, 12 lucrări perfectate în formă de articol. Și ca concluzie vreau să spun că lucrarea tezei de doctor prezentată astăzi, pe autora ca autor al relațiilor internaționale în procesul de utilizare a cartelor publice în Moldova, elaborată de doctorantul Andrei Iunache, corespunde tuturor rigorilor dat față de tezei de doctor în științe politice. Teza prezentată scoate în evidență competențele profesionale și de cercetare ale autorului, în specialitatea 562.01 și mitologie relațiilor internaționale și a diplomației. Respectiv, autorul tezei Andrei Iunache merită conferirea titlului de doctor în științe politice. Mulțumesc. Doamna profesor Tioasă, așa cum să vezi. Nu doriți să faceți că să abordare gender, că domnul Căseache nu mai eu? Nu, mă permite. Nu insistați. Cu plăcere. Onorată asistență, competitor, domnul Andrei Iunache, conducător științific, domnul Vasilescu. Noi participăm la eveniment cu mare interes. Vedeți că noi periodic ceva discutăm pentru că materialul merge așa și susținerea merge și conform regulamentului, dar totodată suntem încadrați în procesul de discutare a abordărilor științifice, metodologice, care dumneavoastră ați prezentat și materialul care ați prezentat. Eu mulțumesc pe cei care înainte de a luat cuvântul și domnul președinte, așa a fost o strategie foarte bună pentru că au fost prezentate... Da, nu mă luăm, da, urechi, mai mare, mai mare, mai mare. Da, și au fost prezentate și eu susțin pe acele aspecte pozitive care au fost enumerate și tot vreau să subliniez că da, fără îndoială, teza este relevantă, este importantă pentru etapa aceasta istorică și politică la care suntem noi acum, Republica Moldova, și mai mult, dar pentru mine ca cercetător, totuși ar fi foarte important dacă dumneavoastră o subliniați în acest moment și caracterul contradictoriu ale procesului și problemei care dumneavoastră studiați. Pentru că nu este atât de, cum înainte a fost pirmamaiske doclade, că totul bine, totul frumos. Este bine, este interesant, este important de studiat, dar totodată trebuie permanent să vedem drumul acest, unde sunt aspecte acestea de unde țara poate de câștigat din colaborarea aceasta despre care dumneavoastră analizați și unde poate pierdem, avem pierderi. Și una dintre eu de ce am pus aceea întrebare, că în viziunea mea această
баланса dintre ceea ce este format, despre care dumneavoastră foarte bine ați răspuns și cunoașteți materia foarte bine, ce ați demonstrat atât în textul prezentat, cât și la, în răspunsurile, toate răspunsurile la întrebări. Totuși, eu aș fi... Eu am așteptat că dumneavoastră, după, cum ați, după perioada aceea de lucru ca cercetător, ca în serviciul diplomatic și acum ca în serviciul acest de internațional, european, de slujbă care aveți, eu vreau să vă spun că eu am așteptat că dumneavoastră totuși o să stăveți să găsiți acele aspecte, poate, dificile la care trebuie să contribuie știința noastră. Și de aceea, dar eu acum pun accent la acest moment, pentru că dumneavoastră nu s-o opriți așa și în lucru, în viitor, de perspectivă, despre care foarte bine ați descris în concluzii și recomandări și un aliniat mare, bogat de conținut, ați prezentat perspective de cercetare, introduceți numai decât și abordarea aceasta critică, abordarea de posibil controversată odată. Noi trebuie să vedem, pentru că nu atât de realitatea noastră Republicii Moldova și mișcarea noastră. Pentru mine totdeauna mă îngrijorează ca cetățean Republicii Moldova faptul că mișcarea aceasta spre Uniunea Europeană, spre integrare și procesul de europenizare totuși are mai mult susținere în diaspora și în de structurile internaționale și europene și, cum spune, nu eu, nu numai eu, dar se vede din discursurile care prezintă președinte statului și primele persoane din guvernare, că în țară, poate nu totdeauna ei sunt așa înțelese cum ei vor să fie. Și în momentele acestea, cred că dialog, am venit la cuvântul acela despre care eu am vrut că să fie aici găsit dialog dintre diaspora, care spune dumneavoastră foarte bine formulați aici că diaspora are experiență, este formă de diplomație publică, ea realizează această funcție foarte importantă de diplomație publică și să fie reflectate cumva din mai, nu puțin, aspectul informațional dumneavoastră excelent ați analizat și ați prezentat și ați structurat material foarte bine. Dar viitorul, eu sper că peste câțiva ani o să veniți la domnul Vasilescu pentru teza de abilitate. Pentru că se vede că se află în proces de dezvoltare și dumneavoastră ați schimbat foarte mult. Teza prezentată, eu cred că aveam timpul depășesc, teza prezentată este foarte bine revăzută și materialul este prezentat mult, nu mai mult mai bine, dar conform obiecțiilor care au fost la toate etapele, se vede că e regândită și e prezentată foarte, foarte la nivel care corespunde nivelul teoretic înalt, nivelul acest analitico-aplicativ prezintă și științific și aceste observații despre care eu vorbesc sunt și observațiile unele abateri de la ghidul. Cum noi împreună cu dumneavoastră am luptat cu ghidul? Noi permanent luptăm cu ghidul, pentru că ghidul pe această noi avem dispoziția de creație, dar ghidul pune pe noi în niște limite. Și, în primul rând, ei se referă la anexie din partea mea. Pentru că și în cuprins trebuie să fie introduse denumirile anexelor conform ghidului.
Nu numai anexe, dar anexă 1, anexă 2, anexă 3 și mai departe. Dar și cum descrieți acolo, o să vedeți. Nu, o să consultați înainte de prezenta, că sunt mai bine de refăcut acum decât eu să întorc din cauza. Pentru că asta e foarte bine vizibil. Și clar că 100%, dacă aveți, ați făcut această chestionare, un sondaj foarte important, dumneavoastră trebuie să prezentați pe rezultatele așa, la nivel cum trebuie să fie prezentat. Pentru că bogat material și sperăm și eu din partea, propun din partea Consiliului Științifică să fie publicată această monografie, dar cu includerea rezultatelor cercetărilor, cu tabele, cu material eșantion, cine au fost, câte, că noi să înțelegem, reprezentativ, nu toate aspectele acestea care e necesar. Și atunci la dumneavoastră apare și rezultatul cercetărilor analitice care dumneavoastră ați efectuat, ce este important. Și teza are un potențial de încă mai departe, de cercetare mai departe. Eu, în sfârșit, vreau să încă o dată subliniez un moment care este pentru mine important, că, nu o să găsesc, spun așa, că pe tot cursul discuțiilor domnul Inache a prezentat pe sine însuși ca cercetător bine pregătit teoretic, are această, da, 100% este nu numai încântat, este în temă și are, nu prezentarea diplomatului, da? Și eu, ca și colegii din Consiliul Științific, propun că să fie conferit în baza luând în considerație observațiile care au fost făcute în cea măsură cum conducător științific și autorul să găsesc necesar, dar să fie conferit titlul de doctor în știință politice. La specialitatea solicitată. Mulțumim. Poftiți, domnul Grasiadi. Mă decât cu ieșirea în față. Da? Da? Vă bată și la față. Da, bună ziua, domnule președinte, vă dată, stimată secretară, stimați profesor. Într-adevăr, o temă foarte, foarte actuală, care mi-o trezește și mie niște amintiri. În perioada mea de doctorat, în 96-2000, vă zic că prezentând teza mai degrabă decât trebuia, domnul profesor m-a dat o idee așa, du-te și mai caută de treabă, știu undeva, și vii peste un an să nu ai întrebări așa prea multe față de comisie. Am prezentat-o înainte de 3 ani și așa, am văzut evenimentelor, am plecat și eu într-o diasporă din Lisabona. Eu am plecat pe calea studiilor, vieți de studii, mi-am luat la București și am fost la Universitatea din Coimbra și având contact cu profesura, am depistat în momentul acolo, întrebându-i pe ei, uitați, ați avut și voi o diasporă plecând undeva în Elveția, în Franța, foarte mult. Câți au revenit? Nu știu, n-am observat la dumneavoastră revenirea așa ca o prognoză, de exemplu, sau, eu știu, câți au plecat, pare-mi să vă 30% de la noi acum să plecați. Eu s-au plecat, dar au revenit, au rămas undeva în diasporă 5-7%. Dați că revenirea aceasta, în perioada lui Salazar, atunci plecând la 75, când el a picat atunci, după Revoluția 25 aprilie, vă răzut că s-au, având în vedere situația, vă răzut că integrarea Portugalia în 86, în Uniunea Europeană și alte chestii, vă răzut că le-au favorizat în momentul acesta, au întors. Adică m-au atenționat, m-am pus așa o întrebare. Care este ideea ta? Cercetarea mea fiind, mergând la universități, întrebând, cătând din lucru așa, încetișor, cu întrebări din astea, nu, nu, nu. La noi, la Sorbona, stau în rând, așa că tu și acasă, Mușel, așa, nu te gândești la cumva să... Ei, m-am antrenat acolo niște chestii, de-a mele, care având în vedere situația economică, pe atunci care era... Și n-am rămas și nici nu a fost ideea mea să rămân ca diasporă sau ca, eu știu, activitate, dar
Problema a fost că, adică am observat, totuși, dacă se creează niște momente economice favorabile aici, pozitive, adică diaspora revine. Dar tot un moment doar vreau care deviază la chestia, având în vedere, fiind la studii acolo, Universitatea din Coimbra, Universitatea tradis la 1400, viințat foarte, foarte, un moment așa, mie european, în care, în cadrul acestei, spun așa, universități, la momentul și-au de 2000 ani, practic, în cadrul facultății de drept, niciodată, până atunci, nu a susținut doctor științe doamne. O tradiție așa, mai puțin europeană, la 2000, dar foarte, foarte serioasă, așa, mai ales facultatea, Brăneasta și vreau să spun, ponderea universității din Coimbra. Acum revenim la piesă, așa, foarte scurt, ca să nu mai... Vreau să spun, mie foarte mult mi-a plăcut, domnule Andrei, în acteza dumneavoastră, vreau să este foarte bine, vreau să relatată, cu multe momente, vreau să benefice, vreau să cu, eu știu, argumente. Mie mi-a plăcut, în cazul tezei dumneavoastră, așa, momentele acestea de metodologie și metode de cercetare, ca dumneavoastră, și-ați folosit foarte multe. Mie așa, cum așa ați părut. Și asta dă o pondere. Un moment așa important este și bibliografia dumneavoastră, având în vedere lucrările fundamentale care le-ați folosit. Poate ele trebuie, eu știu, ajustate, poate, până la momentul de astăzi, dar, oricum, este o pondere foarte bună și plată bibliografia autorilor din Republica Moldova, România, care le-ați atras o atenție deosebită. Mă refer și la mânuirea dumneavoastră competentă în cadrul literaturii de specialitate a, nu știu, disciplinilor, cum ar fi politologie, teorie și relații internaționale, politice, integrare europeană, globalistică, care dumneavoastră le-ați folosit în cadrul tezei dumneavoastră pe LAC. Clar că un moment așa important, aș vrea să spun că activitatea dumneavoastră în cadrul procesului didactic, ca angajat la Ministerul de Externe, expert național, clar că dă o pondere, vreau să puteți dumneavoastră, mai ales în plan practic. Asta este un moment foarte bine și atâta. Și atunci am subliniat momentul ăsta, că este foarte bine ca dumneavoastră să o preluați și să o vedeți toți în cadrul. Toți vă sugerează de asta și vă spun că dumneavoastră deja sunteți în cadrul. Ca să intri în tema asta și să te dezvolți, îți trebuie un pic de timp, așa că dumneavoastră aveți și un infăcat, pur și simplu, este o chestie foarte importantă. Eu aici, ca diasporă, este un moment, asta, migrația aceasta și exemplul acesta filipinez, să vă uitați pe el. Tot e foarte bun, dumneavoastră irlandez, dar eu cu domnul Borcescu avem o monografie, migrația subiecte și subiecte. Și noi am tratat problema aceea foarte pe largă, și ați zis la filipinești, îi pus la nivel de stat, așa, aranjați, îi garantează, îi susține și în diaspora și așa, revenire, tot. Este foarte, un exemplu așa foarte european care să luați ca idei. Ce pot eu spun? A elaborat tema complex, reușind în o analiză credibilă și legitimă, teza dovedește, dovedește certe abilități de cercetător, așa, și doar că susțin și propun ca teza să fie publicată într-o monografie cu ulterioare, nu știu, adăugiri sau nu știu cum vă zic dumneavoastră și sunt pentru aceea și întâlnesc toate condițiile de calități care poate să fie acceptată ca teză de doctorat și candidatul Andrei Enache să-i se ofere titlul de doctor în științe politice. Mulțumim, Acum, în legătură cu faptul că domnul Cârțac are chestii de servicii urgente, dumneavoastră a lăsat o variantă scrisă a Dezul, îi permitem la secretare ca să pronunță partea, nu toată, dar partea... Propune și recomandări. Da, concluzii. Mulțumesc, domnul președinte. Deci, cu permisiunea dumneavoastră, am să dau citire acelor recomandări, sugestii, da, care sunt înaintate de către domnul Fârțac. Deci, apreciind la justa valoare prezenta investigației, vom evidenția unele sugestii.
În contextul invaziei Federației Ruse în Ucraina, ar fi actuală analiza practicii și experienții de mobilizare a diasporii ucrainene în procesul de europenizare. Autorul cercetând acest fenomen la baza exemplului altor state post-sovietice, cum ar fi Georgia, Ucraina, în capitolul al doilea al lucrării. La fel, o altă sugestie se referă. Ar fi oportun ca lucrarea autorului să explice mai nuanța cauzele ce au dus la fenomenul migrației care a afectat Republica Moldova chiar în primii ani de independență și ulterior să cerceteze în capitolul al treilea integrarea diasporii în politicile de europenizare a Republicii Moldova. La fel, este necesar de concretizat recomandarea numărul 4 cu referire la facilitarea procesului de înscriere și recunoaștere a studiilor și competențelor obținute peste hotarele țării. Și la fel, în lucrare nu este pe deplin analizat impactul migrației asupra securității naționale a Republicii Moldova. Valoarea meritorie a lucrării, în opinia noastră, nici de cum nu este diminuată după aceste sugestii. Cele expuse mai sus ne permit să formulăm concluzia că teza de doctor în științe politice a domnului Ienache Andrei corespunde întru totul cerințelor Agenției Naționale de Asigurare a Calității în Educație și Cercetare, iar autorul ei merită să-i se acorde titlul științific de doctor în științe politice la specialitatea 562.01 Teoria și metodologia relațiilor internaționale și a diplomației. Mulțumim! Mulțumim! Acum tot dumneavoastră vă oferim cuvântul. Mulțumesc mult, domnul președinte, onorată asistență, am să fiu foarte succintă pentru că deja și timpul ne presează. În primul rând vreau să aduc sincere felicitări domnului Ienache, pretendentului la titlul de doctor în științe și la fel să aduc sincere felicitări domnului profesor Vasilescu pentru acest efort comun făcut, da, și aceste rezultate frumoase. Vreau să zic, sunt de acord cu acele sugestii care au fost înaintate de către colegi, da, la examinarea și analiza textului lucrării. Deci, doar ca o recomandare aș veni, domnul Ienache, pentru că este păcat să lăsați asemenea cercetare undeva, așa... Sunt convinsă că dumneavoastră veți cerceta în viitor această tematică. Și poate, zic, doar ca sugestii și lucrul acesta nu diminuiază nici într-un fel, să zicem așa, gradul de seriozitate și valoarea lucrării. Poate că în ulterioarele cercete, dumneavoastră, într-adevăr, să extindeți așa analiza rolului diasporii, așa, în dezvoltarea economiei Republicii Moldova și ar fi bine ca dumneavoastră poate să faceți și o cartografiere așa pe teritoriul Republicii Moldova, unde sunt concentrate cele mai multe sau au revenit cei mai mulți reprezentanți, au investit în economia Republicii Moldova, dacă ar fi posibil. Deci, cu permisiunea dumneavoastră, vă vreau să zic că lucrarea corespunde cerințelor înaintate de către ANACE și consider că autorul merită să-i se acordă titlul de doctor de științe politice. Fericite! Mulțumesc. Eu foarte subțin, vreau să spun de la început că lucrarea devine și mai actuală în ajuns de susținere. După ce la 14 decembrie, doamna Ejova a menționat lucrul ăsta. Consiliul European a decis începerea tratativelor de aderare la lucrurile. Dumneavoastră v-ați convins că doctorandul cunoaște problema, ați văzut după răspunsul, am fost martor, dar eu am și unele observații. Este cazul, era foarte viitor, cum administrația publică, locală mai ales, consolidează relațiile cu diaspora. Sunt zile de diaspori care a spus că a treia săptămână a lunii august se organizează acolo. În afară de aceasta, tot o problemă, poate că e tangențial țării. Integrarea generației secunde a cetățenilor moldoveni în țările gazde. Sunt generația a doua, a treia, cum sunt ei primiți acolo și mai departe. Încă ceva, vă zic că este important lucru că dumnealui nu este un simplu cercetător, dar și un practician, activând, un practician, un cuvânt, bine, dacă ar putea reușit, da.
informat, dar este cuvânt bine informat, activând în ambasadele anumitor state, în organizații internaționale. Avizat, eu vă spun cuvântul, avizat în domeniul acesta, avizat. Deci eu mă pronunț pentru a-i se atribui titlul științific de doctor în științe politice, corespunde tuturor licorilor, de titlul de doctor politice, la specialitate 562-01, teorie și metodologie de astfel internaționale și a diplomației. Bun. Și această parte a locului nostru a expirat, o să facem noi să rămânem în viață. Deci, urmează procedura de votare. Da. Onorată asistentă, asistență, este hotărârea cea care vine în medicul, mai mare și cine conducător, ce fac, ce valoare aplicativă și așa mai departe. Eu nu știesc tot numai decizia. Uh-huh. În conformitate cu cu actele normative a AMACEC, Consiliul Științific Specializat a decis a conferit doctorandului Ianache gradul științific doctor în științe politice la specialitatea respectivă. A doua, a solicitat Agenției Naționale pentru cercetare pentru asigurarea calității în educație și cercetare să confirme hotărârea Consiliului Științific Specializat și a eliberat diploma respectivă. Pentru aceasta, din 7 membri, dintre care 3 doctori habilitați, au votat pro 7, contra 0. Semnăturile noi le-au face cu doamna secretar. Da, asta e la urmă. Acum eu rog membrii Consiliului să votează membrii Consiliului să confirmăm decizia Consiliului. Bun, domnul Casper. Da, da. Bun. Hai să te apuc. Și cuvântul, aveți dumneavoastră, de încheiere. Stimați domnule Solomon, stimați domnule Solomon, stimați domnule membri, onorată asistență, dragi membri ai familiei care m-ați susținut și, în ultimul rând, stimați domnule coordonator, Vasilescu. Sunt onorat cu această decizie. Recunosc că în spate a fost o muncă grea, o muncă de echipă, muncă de catedră. Lucrarea, într-adevăr, a trecut prin mai multe etape ca să ajungă la nivelul ei de astăzi și urmează să fie continuat, sper că succes mai departe cercetarea în domeniu. Recomandările sunt binevenite, sunt bine punctate, evaluările sunt foarte echilibrate, sunt evaluate aspectele pozitive ale cercetării, sunt punctate valoarea adăugată cu ce aduce cercetarea în domeniu și așa e și crezul meu că orice activitate științifică trebuie să fie și partea teoretică să aducă o plus valoare și partea practică să fie. Și toate sunt binevenite. Se vede că membrii Consiliului au depus o muncă extraordinară, au parcurs cercetarea și au intrat în esența cercetării, cum se cuvine, au desfășurat toate aspectele sale, prioritățile, au urmat, dacă am parcurs rigorile unei cercetări de amploare, cercetări cu toate cerințele ANACEC și a ghidului. Și mă simt foarte recunoscător cu această decizie. Sunt onorat de prezența voastră, de contribuția la atingerea acestui obiectiv și mă simt deja o parte din această societate a cercetătorilor care... Asta se cheamă, am deja alt statut. Cine știe? Și doar acum înțeleg, voi deja doctorul științei. Dar acum înțeleg cât de muncă stă în spatele unui cercetător sau unui membru a catedrei, cât de mult muncește. Nu e doar lucru care îl vizibil pentru studenți, din perspectiva unui student ce fac profesorii. Profesorii muncesc, profesorii evoluează, profesorii publică, își apără
cercetările și contribuie la dezvoltarea țării și societății. Și eu, de partea mea, vă sunt recunoscător tuturor referențelor deosebit, domnul profesor Moraru, doamnei Panța Rodica, care m-au susținut pe parcurs. Mă bucur și că doamna Viorica Țepuie este aici, care mi-a fost profesoare, în urmă cu doamna Rodica Panța la ULIN, de unde a început studiile mele și am ales un curim, eram între alege mai multe universități, dar totul depinde de o motivație. Fiecare om e mișcat și deosebit eu îmi caut o motivație pentru a parcurge mai departe obstacole și aspectele vieții, de a depăși anumite etape frumoase și mai puțin frumoase ale vieții. Și exista un panou atunci când am intrat la universitate, că studenții de origine din Unghei au obținut cel mai mare rezultate în cadrul ULIN. Panoul respectiv și mesajul m-a cucerit, pentru că nu erau alții menționați, alți studenți în alte regiuni, dar noi eram studenții din ULIN. Și am vrut să fiu un student de succes din, și eu pentru cei care sunt menționați acolo, să mă regăsesc și eu printre cei menționați acolo. Ulterior am îmbrățișat activitatea studiile la USM, care cred că e o universitate lider și național și regional, cu calitatea studiilor, cu calitatea cadrelor didactice, calitatea organizării administrative, o universitate impunătoare, o universitate care își ocupă locul său și cred că va fi recunoscută în continuare calitatea studiilor sale. Îmi exprim recunoștința, profund respect și sper să vă comportăm în continuare. Bineînțeles. Ultima etapă epuizat, declarăm, am ședința închisă deja.